3, 1, Ia vedem ce avem aici. 2 și 3. Masca. Comisia 3. Aici. Deci văd eu nu lipsește nimic, nu? Sunt parcă ca și cavalul, toată lumea prezent. Da? Deci ce război a fost în comisie? Vreau și eu. Crăciun mare. Lasă-te. Hai, lasă. Tot primarul Nova, că a făcut masa asta în loc acum. Nu mai mergi să dai cultuța așa. Rugămintea cine nu reușește astăzi să completezi declarația propria răspunderii pentru CNSAS, poate să o ia și să vină săptămâna asta cu ea gata completată. Nu le-am pus altul, ne-am dat uite aici. Astea sunt. Astea sunt care n-am primit un exemplar. Nu, doar datele de persoană mai multe să fură. Hai, mare, Încheiat astăzi 26/3/2020, ora 14, ședința ordinară a Consiliului Local Smutan Celor Vândut Sala Mare a Academiei Cultural, convocat de primarul Comunei domnul Sticasiu cu dispoziția 57/2021 și a dat noștri de publică prin așa, domnul verbal 3325/2021. La ședință sunt prezent 13 cei 14 consilieri locali, lipsit motivat domnul Voinea Tudorel, plecat din localitate cu medicală. Sunt prezenți de asemenea domnul inspector Bornicu Nico și domnul Căciun Marius, consilier validat din partea PSD. Domnul secretar științe de agenții 26/2, Alepi Doberțiun, procesul de evaluare în știința de domnul Teșichior. Da, de ședință Michicanul, Michicanul, la proiectul de zi în vederea aprobării. Domnul secretar propune solicitarea ordinei de zi proiect de hotărâre cu desemnarea domnului Căciun Marius, de membru al Comisiei 2. Propunerea aprobată, ordinea de zi modificată este depunerea jumătății de către consilier supleant Căciun Marius. Desemnarea domnului Căciun Marius în funcția de membru al Comisiei Centrale numărul 2, atestarea participanților domeniului privat al supravegherii de teren, stabilirea componenței echipei mobile pentru intervenții în cazul de violență domestică și diverse. Proiectul de zi are modificate a propunerea de vot. La punctul 1, domnul secretar, peste sentința 4/9/2020, consilierul Căciun Marius depune jurământul. Domnul Căciun Marius pune mâna pe Constituție și pe Biblie, deci de jurământul, în explorarea jurământului se păstrează dosarul Constituției, dorea să se dă consilierul local. Domnul secretar informează că nu a aprobării proiect hotărârii. Totalul de consilieri a crescut la 15, dar acest lucru nu influențează formul necesar adoptării următorului proiect pe ordinea de zi. Doamna președinte, pe punctul de domnul secretar explică faptul că inițierea datorat faptului că la constituirea comisiei de specialitate s-a realizat prin hotărâre. Astfel că orice modificare se realizează prin hotărâre. Totuși, domnul Căciun Marius nu poate semna avizele Comisiei 2, deoarece ședința pe Comisia anterior să făcea o proiect aprobată cu unanimitate de voturi. Doamna președinte, prezintă punctul 3 pe ordinea de zi. Domnul secretar explică faptul că proiectul se inițial la cererea concesionarilor Turcu Paul și Deliu Gheorghe, în vederea etablării drepturilor de concesiune CPI, supus la vot unanimitate de voturi. Doamna președinte, prezintă punctul 4 pe ordinea de zi. Domnul secretar explică faptul că inițierea proiectului se realizat conform adresei DGASPC numărul 11.686/2021. Domnul Bălănică e de părere că doar organele de poliție pot interveni pentru proprietatea privată în cazul violenței domestice. Domnul secretar spune că din violență fac parte și reprezentantul Forței de Poliție Smârdan. Domnul Treșu propune includerea în comisie și a un reprezentant a unei firme de pază. Au loc mai multe discuții în contradictoriu privind dificultățile prin executarea proiectului de hotărâre. Supus la vot proiectul aprobat cu unanimitate de voturi. La punctul diverse se explică cu următorul consilier local, Corneanu Manea, Bălănică Marian, Lupea Gheorghe, Mitican, Lucica. Domnul consilier Cordeneanu întreabă despre calitarea deșeurilor provite din curățirea de primăvară. Domnul primar răspunde că nu poate fi o soluție legală, deoarece există doar o lege ce interzice de deșeurilor vegetale fără norme metodologice și nu a fost identificată o firmă de profil care să ridice aceste deșeuri. În aceste condiții, fiecare proprietar are obligația de a gestiona singur deșeurile vegetale, cu respectarea interdicției de acestora. Adaugă faptul că a fost la discuție nu doar cu firme ce gestionează colectarea deșeurilor, dar și reprezentanța prefecturii și Consiliului Județean Galați. Doar nu s-a putut identifica soluții legale și viabile, dorește să contacteze
firme de specialitate atât pentru plan de management pentru colectarea deșeurilor, dar și pentru alte strategii precum clinic comunitar. Recent a avut o discuție fructuoasă cu consilieri locali din partea președinției publice și serviciile publice comunitare. În acest an trebuie cadastrate toate obiectivele în domeniul public și trebuie aprobat planul urbanistic general. Reclamă faptul că problemele rezolvate în ultimii 10 de ani nu pot fi soluționate peste noapte. Va contacta Garda de Medici și alte instituții cu atribuții de domeniu pentru identificarea unor soluții legale pentru deșeurile vegetale. Domnul Bălănică Marian este părere că ar trebui identificată cel puțin o locație provizorie pentru depozitarea acestor deșeuri. Domnul primar răspunde că sunt amenzi uriașe ce pot fi aplicate de inspectorii de mediu pentru depozitarea ilegală de deșeuri și își poate asuma această răspundere. Domnul Bălănică insistă că oricum se aruncă pe domeniul public deșeuri vegetale și ar trebui identificată o soluție. Domnul primar răspunde că nu este o soluție legală și viabilă pentru rezolva aceste probleme, adaugă faptul că va apela la specialiști și firme de profil pentru identificarea de soluții la asigurarea serviciilor publice. Reclamă faptul că, deși există sursă de finanțare, nu a putut accesa grantul pentru modernizarea drumului, întrucât acestea nu erau cadastrate. Intervine domnul consilier Trip cu precizări că a identificat soluția achiziționării de tocătoare pentru deșeuri vegetale, dar deși acestea nu sunt foarte scumpe, implică alte costuri cu întreținerea și operarea lor, precum și identificarea unei soluții de depozitare a lumenicușului sau vinderea acestea către o firmă de profil. Doamna Păcoan să informează că nu este legal depozitarea deșeurilor vegetale pe domeniul public. Doamna Păcoan Maria reclamă birocrație în administrația publică. Domnul Lupea Gheorghe întreabă despre situația juridică a Bălții Mălina. Răspunde domnul consilier Corneanu Manea cu informația că primăria deține doar pușina inundabilă. Domnul primar răspunde că Balta nu este proprietatea comunei și a fost concesată de firme private. Domnul Corneanu adaugă faptul că doar o parte din ruciul de apă a Bălții Mălina este concesionată, cea situată pe pușina inundabilă fiind proprietatea comunei. Domnul Zinică explică faptul că a situația Bălții, inclusiv reprezentanții apelor române Galați, domnul Coloneanu, solicită ca proprietarul să delimiteze clar suprafața concesionată. Explică faptul că a existat un schimb de teren, domnul Smurdan să indică 3 hectare din zona Bălții, pentru terenul din zona Smurdan de Al, devenită zonă rezidențială. Domnul Bălnică completează că Balta Mălina aparținea secretului Sticola sa, anterior Revoluției din 89. Doamna Făcoan Maria întreabă dacă există un responsabil de varea primăriei pentru supravegherea lucrărilor de demolare și construire școală sat Smurdan, reclamând lucrări defectuoase realizate la sediul actual al primăriei. Domnul consilier Valentin răspunde că este desemnat un diriginte de șantier. Domnul primar răspunde că pe lângă diriginte de șantier, lucrările sunt verificate în teren și de consilierul personal al primarului, domnul Poroșnic. Explică faptul că a existat probleme în etapele legale ale proiectului și este necesar devierea rețelei pentru șmeaua publică. Domnul consilier Bălnică Marian reia problema antenelor din curtea Căminului Cultural. Domnul primar răspunde că nu actual la măsurile promise în această perioadă, pentru că sunt capacitatea izolate din bolnav COVID-19. Momentan sunt verificate la consumul ridicat de energie electrică și ia în calcul demolarea și construirea în Căminul Cultural. Domnul Mălnică întreabă despre persoana desemnată să supravegheze camerele video stradale. Domnul primar răspunde că nu există o astfel de persoană, camerele fiind verificate doar la sesizare expresă, va iniția o proiect de hotărâre de modificare a celor anterior prin economie conduită în domeniul utilității al gospodării și va dubla numărul camerelor de supraveghere stradală. Pentru ședința următoare, urmează președinte, având în vedere ordinea alfabetică stabilită la o ședință anterioară, domnul Valentin, trebuie să s-a încheiat prezent proces verbal. Obiecțiuni la procesul verbal? Doamna Mitcan? Semnați. Ce dată vrei să punem declarații? De azi. Doamna Mitcan? Astea nu trebuie neapărat semnate. Nu, alea Da. Avizele de la Comisia 1? Sunt la... da. Nu mai avem. Da. Bună ziua! La punctul 1 avem aprobarea bugetului local al Comunei Smurdan pe anul 2021. Mai încet, dar ascultați și noi ce vorbește domnul președinte? Vă ascultăm. Bună ziua! Valentin Trip mă numesc. În caz că... La punctul 1 spuneam că e vorba de aprobarea bugetului local al Comunei Smurdan pe anul 2021. Punctul 2. Achiziționarea de servicii de asistență, consultanță și reprezentare juridică a Comunei Smurdan cu cabinetul individual de avocatură Bordei Carmen Monica, iar la punctul 3 diverse, dacă te știu eu. Sunteți de acord, da? Cine este pentru? Împotriva? Unanimitate. Vedeți raportul?
ei din partea compartimentului. Bună ziua! O să vă prezint raportul de specialitate privind aprobarea bugetului general al UAT Comuna Smârdan pe anul 2021 și programul de investiții publice pe anul 2021, precum și estimările pentru anul 2022-2024. Având în vedere adresa Direcției Generale Regionale a Finanțelor Publice a județului Galați, numărul 5128 din 18 martie 2021, prin care ni se comunică pentru a Comuna Smârdan sumele rezultate în urma repartizării sumelor defalcate din taxa pe valoare adăugată pentru echilibrarea bugetelor locale și sumele din cotele defalcate din impozitul pe venit pentru echilibrarea bugetelor locale pentru anul 2021 și estimările pentru anul 2022-2024, aprobate prin decizia 647 din 18 a 3-a 2021. Sume corespunzătoare cotei de 63% din impozitul pe venit estimat a se încasa la bugetul de stat pentru echilibrarea bugetelor locale pentru anul 2021 1103, 2022 0, 2023 0, 2024 0. Sume corespunzătoare cotei de 14% din impozitul pe venit estimat a se încasa la bugetul de stat pentru echilibrarea bugetelor locale. 0 avem în anul 2021, 1129 în 2022, 1129 în 2023 și 1129 în 2024. Sume alocate din cota defalcată de 18,5% din impozitul pe venit pentru echilibrarea bugetelor locale, 1028, 640, 698, 734. Sumele defalcate din taxa pe valoare adăugată pentru echilibrarea bugetelor locale, 2363, 1312, 1125, 861 lei. Totodată se comunică și sumele rezultate în urma repartizării sumelor defalcate din taxa pe valoare adăugată pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate la nivelul comunelor, orașelor, municipiilor, sectoarelor și municipiului București, prevăzute la articolul 104, aliniatul 2, litera B și D din legea numărul 1 pe 2011, pentru anul 2021 și estimările pe anii 2022-2024, aprobate prin decizia 646 din 2/4/2021. Astfel, sume defalcate din taxa pe valoare adăugată pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate la nivelul comunelor, orașelor, municipiilor, sectoarelor și municipiului București, 1242 în 2021, 1938 în 2022, 1938 în 2023 și 1938 în 2024. De aici avem drepturile asistenților personale ai persoanelor cu handicap grav sau indemnizații lunare ale persoanelor cu handicap grav 1181, 1877, 1877, 1877 pe anii următori. Finanțarea ajutorului pentru încălzirea locuinței cu lemne, cărbuni și combustibil petrolier 17 în 2021 și pe estimări tot 17. Plata stimulentului educațional acordat copiilor din familii defavorizate în scopul stimulării participării în învățământul preșcolar 20 în 2021, 20 în 2022, 20 în 2023 și 20 în 2024. Drepturile copiilor cu cerințe educaționale speciale integrate în învățământul de masă, 24 în 2021, 24 în 2022, 24 în 2023 și 24 în 2024. Conform prevederilor articolului 20 alineatul 2 din Ordonanța de Urgență a Guvernului 103 pe 2013 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice, finanțarea drepturilor asistenților personale persoanelor cu handicap grav sau a indemnizațiilor lunare ale persoanelor cu handicap grav, acordate în baza prevederilor articolului 40 alineatul 4 din legea 448 pe 2006, privind protecția și promovarea drepturilor și persoanelor cu handicap, republicată, cu modificările și completările ulterioare, se asigură de la bugetul de stat din sume defalcate din taxa pe valoare adăugată în proporție de 90% din necesarul de fonduri stabilit în baza numărului de beneficiari comunicat de UAT. Având în vedere adresa Direcției Generale Regionale a Finanțelor Publice numărul 5997 din 2/4/2021, prin care comunică pentru AT Comuna Smârdan sumele rezultate în urma repartizării sumelor defalcate din taxa pe valoare adăugată pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate la nivelul comunelor, orașelor, municipiilor, sectoarelor și municipiului București, destinate finanțării unităților de
învățământ de stat, pentru categoriile de cheltuieli prevăzute la articolul 104 aliniatul 2 litera B și D din Legea Educației Naționale numărul 1 pe 2021, cu modificările și completările ulterioare. Pentru unitățile de învățământ, finanțarea de bază este 267.000 de lei în 2021, 330.000 în 2020, 337 în 2023, 346 în 2024. Și bursele acordate elevilor din învățământul de masă, 113 în 2021, 113 în 2022, 113 în 2023 și 113 în 2024. În anul 2021, veniturile proprii din taxe și impozite ale bugetului local sunt în sumă de 1.185.000 de lei, subvențiile pentru PNDL sunt în sumă de 6.223,53, subvențiile de la bugetul de stat către bugetul local necesare derulării proiectului FEN 2014-2020 sunt în sumă de 503,98.000 lei, iar sumele primite de la UE pentru Fondul European de Dezvoltare Regională sunt în sumă de 2.855,91.000 lei. Veniturile totale ale bugetului local sunt în sumă de 17.108,42.000 lei, iar cheltuielile în sumă de 17.875,30.000 lei. Bugetele locale se aprobă potrivit articolului 50 și 51 din legea 273 pe 2006, cu modificările și completările ulterioare, pe secțiuni, respectiv secțiunea de funcționare și secțiunea de dezvoltare. Pe capitole și titlul de cheltuieli, bugetul local pe anul 2021 se prezintă pentru secțiunea de funcționare. Capitolul 5102, autorități executive, total 3007, din care cheltuieli de personal 2148, salariile personalului din aparatul propriu al primarului și indemnizațiile aleșilor locali, contribuțiile angajatorului și indemnizațiile de hrană, bunuri și servicii 859.000 lei, furnituri de birou, materiale de curățenie, încălzire, energie, apă, combustibil, autoturism, cotizații, servici calculatoare, programe informatice, protecția muncii, SSM, cursuri de perfecționare, obiecte de inventar, poștă, telecomunicații, internet, onorariu avocat, servicii de consultanță și alte cheltuieli legale și neprevăzute. Capitolul 6502, ordine publică și siguranță națională, total 380.000 lei. Cheltuieli de personal 125.000 lei, salarii, SVSU și contribuțiile aferente, bunuri și servicii 255.000 lei, carburanți buni, servicii de bază și situații de urgență. Capitolul 6502, învățământ, total 584.000 lei, bunuri și servicii 380.000 lei, care cuprind 267.000 de lei de la bugetul de stat și 113.000 de la bugetul local și asigură funcționarea unităților de învățământ de pe raza complet. La CES avem 24.000 de lei, tichete de grădiniță 20, burse 160.000 lei, 113 de la bugetul de stat și 47.000 de la bugetul local. Capitolul 6602, sănătate, total 30.000 de lei pentru reparații curente dispensare. Capitolul 6702, cultură, recreere și religie, 188.000 de lei total, din care cheltuieli de personal 53.000 de lei, salarii și contribuții bibliotecă, bunuri și servicii 135.000, reparații curente 25.000, asociații și fundații 100.000, sport pentru reparații curente 10.000. Capitolul 6802, asistență socială, total 1.416.000 lei, din care cheltuieli de personal 518.000 lei, salarii asistenți personal și contribuții aferente, indemnizații persoane cu handicap 808.000 lei. Ajutor de încălzire pentru beneficiarii legii 417.000 lei, ajutor pentru încălzirea populației subvenționate de la stat 24.000 de lei, ajutor de urgență 49.000 de lei. Capitolul 7002, locuințe, servicii și dezvoltare, total 1.115, din care alimentare cu apă 130.000 de defență apă canal, 120.000 de lei, din care 44.000 la fondul de mediu și pentru decolmatarea pârâului 76.000 de lei. Capitolul 84, drumuri 485.000 lei, din care pentru reparații 400.000 și pentru dezăpăzire 85.000. Secțiunea de dezvoltare. Proiectele propuse pentru anul 2021.
Dotarea cu decorațiuni de Paște și Crăciun 20.000 de lei. Demolare și construire școală Sfânta Cuvioasa Parascheva Smăldan 3484,77. Dotarea școlii Mihai Covăneceanu cu sistem de termoficare 70.000. Parc de joacă Smăldan, studii de fezabilitate 30.000. Împrejurimi de cimitire 55.000. Insulă Parc, studii de fezabilitate 30.000, sistem de supraveghere video 135.000 și alimentare cu gaze 10.000. Cofinanțarea proiectului regional de dezvoltare a infrastructurii de apă și apă uzată în Comuna Smăldan 142.000, dotarea comunei cu cubele și cursuri de gunoi 120.000, construire platformă depozitare deșeuri menajeră, studii de fezabilitate 30.000, modernizare drumuri de interes local în Comuna Smăldan, din PNDL 6223,53 și modernizarea 15 km drumuri în Comuna Smăldan 200.000 de lei. Bani dați prin legea bugetului de stat numărul 15 pe 2021. Potrivit articolului 19 alineatul 1 litera A și B din legea 273 din 29 iunie 2006 privind finanțele publice locale cu modificările și completările ulterioare, bugetele locale și celelalte bugete se aprobă de către Consiliul Locale ca urmare a unor propuneri fundamentate ale ordonatorilor principal de credite. Potrivit articolului 45 aliniatul 1 din legea 273 pe 2006 privind finanțele publice locale, obiectivele de investiții și celelalte cheltuieli asimilate investițiilor se cuprind în programul de investiții anexe la buget. Conform prevederilor articolului 129 aliniatul 2 litera B și aliniatul 4 litera A și articolului 139 aliniatul 3 litera A din ordonanța de urgență 57 pe 2019 privind codul administrativ, republicată cu modificările și completările ulterioare, competența aprobării bugetului local este a Consiliului Local la propunerea domnului primar. Ținând cont de cele prezentate mai sus, considerăm că proiectul de hotărâre prezentat întrunește cerințele legii și, prin urmare, Consiliul Local, în competențele pe care le are, poate adopta hotărârea în ședință ordinară cu votul majorității consiliilor prezenți. Mulțumesc. Da. Deci, întrebări. Spune. La asociații și fundații. Așa cum, da? Mai vreți să așteptați să scrie toată lumea la cuvânt și după aia ne luați în ordine sau cum vreți? Cel mai bine, cred că să-i toată lumea și după aceea să dai ordinea în care să mă scrie. Ok, domnul Peșu. Cine se mai scrie? Am Bălănică. Domnul Manu. Da? Și domnul Lucian. Îmi permiteți să mă adresați de jos sau? Da, Toată lumea. Vă ascult, domnul. Deci, la asociații și fundații, da? Avem fiind și acolo 100.000 de lei. Mă interesează ca și președinte a Asociației Sportive Uita Cișmele, dacă să mă încadrez aici, la o partajare a sumei între asociațiile sportive. ce ai scris acum în cuvânt? Și cu asociația asta. Cine a înființat-o și ce e cu el? Nu este înființată. Este o asociație în curs de înființare, care își va desfășura activitatea. Dacă stau de până registrare, pot să dau masca jos, să vorbesc mai tare. Eu zic că în timpul vorbirii să ne dăm așa, să putem... Când răspundem, ca să se audă foarte clar pe... La final o să fac și un rezumat, pentru că mi se pare că am reușit să punem pe hârtie un buget odată echilibrat, al doilea lucru, un accent ridicat pe dezvoltare și o să vreau să punctez ceea ce vom face anul acesta. Referitor la capitolul asociații și fundații, unul din obiectivele din campanie pe care l-am transmis clar și care urmează să fie implementat, este această fundație care va avea un puternic rol comunitar. De exemplu, legea, așa cum e formulată ea azi, nu ne permite să susținem, prin bugetul local, cele două programe pe care noi le-am asumat la nivel comunitar, adică masă de Paște și masă de Crăciun, așa încât, în comuna noastră, așa cum am spus și în iarnă, eu îmi doresc ca atâta timp cât conduc eu destinele comunei,
să nu mai existe om care să spună că n-a avut ce să pună pe masă. În iarnă am găsit o soluție de avarie pentru că era prea din scurt și nu s-a putut face. Chiar și acum vom avea o soluție de avarie pentru că întârzie formalitățile juridice și nu avem gata acest ONG, care va avea un protocol foarte clar cu primăria. În esență, ne costă undeva la 20.000 de lei fiecare sesiune de masă, fie că vorbim de Paște, fie că vorbim de Crăciun. Însă, acest ONG nu-și va restrânge activitatea exclusiv la a asigura 2 programe de masă. Vom încerca să dezvoltăm întreaga curiculă comunitară, în sensul în care mâine avem o întâlnire, de exemplu, cu o organizație care se ocupă de sterilizarea câinilor și anul acesta începem programul multianual, încercăm să înțelegem foarte clar ce avem de făcut, pentru că cea mai simplă soluție e acest padoc, dar este foarte costisitoare și nu tratează cauza, ci efectul și nu ne putem permite să ne jucăm cu banii publici. Încercăm să identificăm cea mai bună soluție, așa încât într-un interval rezonabil de timp, 2, 3, 4 ani, să reușim să scăpăm de problema câinilor comunitari. Mai departe mergând, această organizație va avea, spre exemplu, o implicare ecologică. Va trebui, suntem în plin proces de evaluare, mă rog, sunt niște detalii acolo, dar suntem într-un proces de evaluare a terenurilor degradate și încercăm să stabilim mai multe parteneriate prin care să împădurim suprafețe însemnate de la nivelul comunei. Bineînțeles că totul va fi în coordonare cu specialiști în domeniu. Încercăm să punem la punct un mecanism prin care să asistăm educațional copiii din Comuna Smârdan, acolo unde este nevoie de ajutor pentru note mai bune sau acolo unde găsim performanță. Încercăm să dezvoltăm mediul cultural la nivelul Comunei Smârdan și, ca să nu mai detaliez foarte mult, o serie de alte asemenea activități culturale, educaționale, mă rog, cu impact comunitar. Chestia asta legal, ca să o faci tu ca primărie, nu se poate sau se poate foarte greu. În ambele variante durează foarte mult. Prin urmare, am luat decizia înființării acestui ONG. La momentul în care va fi înființat, protocolul va fi supus aprobării Consiliului Local și va prevedea, într-un cadru general, dar destul de cuprinzător, care sunt ariile de competență și de funcționare a acestui ONG. El îți va desfășura activitatea exclusiv la nivelul Comunei Smârdan și fiecare activitate, după fiecare activitate și evident că și anual, obligația ONG-ului va fi să prezinte un raport, să înainteze un raport către Consiliul Local cu detaliile respectivului eveniment. Dacă dumneavoastră doriți, din ce știu, anul ăsta nu se ține campionatul de fotbal. Greșesc? Spuneți-mi, dați-mi detalii ca să înțeleg exact care era motivația întrebării. Întrebarea, da, era că asociația a fost creată întocmai pentru a putea fi sponsorizată de către Consiliul Local și primărie. La Cișmele am înființat-o eu. Da. Și există și la Smârdan. Deci sunt echipele vechi de fotbal ale satelor. Și pentru ele, adică dacă există finanțare prinsă în... Întâmplarea face să fie prima discuție acum, adică n-am mai avut o discuție pe tema asta. Da. Și e complicat să dau un răspuns la ceva ce vine pe loc acum ca întrebare. Domnul Stoica spune că nu sunt competiții anul acesta, Dar deci, prin urmare, asta v-am spus. Haideți, că n-aș vrea să... Domnul Teșu, nu vreau să ne pierdem în detalii. Când vom avea niște date certe, că și aici va trebui să facem o discuție, însă nu e momentul ăla. Va trebui să facem o discuție cu privire la ceea ce vrem să facem cu sportul din Comuna Smârdan. La momentul în care vom face acea discuție, fiecare dintre dumneavoastră va putea să vină cu propria viziune, dar e clar că va trebui să vorbim și o vom face transparent și întrebăm comunitatea. O secundă ca să termin. În momentul în care vom lua o decizie, nu vom mai lua o decizie doar după gândirea unui om sau altul sau unui grup.
Eu îmi doresc să întrebăm Consiliul Local, să întrebăm comunitatea, pentru că dacă vrem să extindem activitățile sportive din Smurdan, trebuie să avem un plan foarte bine pus la punct. Știți obsesia mea cu planurile, că fără ele acționăm în întuneric, nu avem o direcție și o foaie de parcurs. Și interesul meu este ca la un moment dat să spunem că Smurdanul are o echipă de juniori la fotbal, are o echipă de juniori la handbal, organizează competiții regionale, locale, poate chiar și cu participare națională. Așa încât în timp să dezvoltăm și să creăm aici bazele unei infrastructuri, în primul rând, că și acolo va trebui să discutăm despre bază sportivă, despre sală de sport, ce facem ca să le aducem și cum abordăm această problemă și cum extindem paleta de activități, de discipline pe care copiii din Comuna Smurdan să le poată accesa. Evident, ca orice alt domeniu din domeniile pe care le gestionăm azi, este un lucru cu implicații și sociale, și financiare, și tehnice serioase. Astăzi nu suntem pregătiți, eu nu pot să pun pe masă acest subiect, dar cu siguranță în cursul acestui an vom lua o decizie cu privire la modul în care abordăm comunitar strategia pentru sport la nivelul Comunei Smurdan. Ca să răspund punctual, în măsura în care începe această competiție, nu e absolut niciun impediment să începem o discuție, după care soluții se pot găsi întotdeauna dacă există dialog. Dar trebuie să vedem de pe ce poziții stăm, adică care sunt realitățile din teren. În momentul în care avem o necesitate și o realitate și o aprobăm, o considerăm toți pozitivă, atunci e evident că se poate face o rectificare, bugetul în general suportă anumite corecții, nu suntem la milimetru, și atunci cu siguranță vom găsi o soluție, cu precizarea pe care am făcut anterior. Va exista în acest an o discuție la care vom invita actorii comunitari, Consiliul Local, Primăria și anumiți actori instituționali pentru a înțelege unde vrem să ajungem și ce trebuie să facem să ajungem acolo. Da, mulțumesc. Mulțumesc și eu. Următorul. Domnul Bălănică, vă rog. Domnul primar, aveți aici un prins de colmatare. Am o rugăminte, când vorbim, dar nu se aude, asta e. Când întrebăm, nu am asta să se audă clar, că vreau să se audă și pe cameră, să auzim și noi. Cu decolmatarea părâului. Da. Unde și care? Întrebați-mă și vă răspund. Să audă întrebarea completă și răspund. Decolmatare părâu scrie. Decolmatare părâu. Este un proiect comun care, iarăși, e probabil să întindă pe mai mulți ani. Se va desfășura. Dacă primim aprobare, eu acum doar am prevăzut sumele necesare. Dacă primim aprobare, va fi un proiect desfășurat în colaborare cu Apele Române. Înțelegerea cu Apele Române a fost ca dumnealor să furnizeze echipament și personal de utilaj, iar noi să asigurăm faza și motorii. Decolmatarea pârâului are două. Astăzi, doar la nivel de intenție, urmează să vedem cum merge mai departe. Dar are două componente. Una este componenta strict funcțională, adică să lărgim acest canal, să-l curățăm. Acest canal care e? Canalul, deci râul acesta, canalul acesta de care vorbim, se întinde de la podul, de fapt 100 de metri în câmp de la podul dintre Smurdan și Cogălnicianu și merge până cu 100-200 de metri în câmp, până spre stufărie, peste podul dintre Smurdan, Valea Satului și Smurdan. Că mai e și pârâu? Nu, aici vorbim strict de Mălina. Asta e pârâul Mălina, culoare de vreo 2 km 700, mă rog, de ori, până am măsurat la metru. Că acest pârâu a mai fost decolmatat odată. A fost decolmatat odată, dar asta e o operațiune care se face cu anumită recurență. Asta a fost acum 3 ani și cred că a fost din fonduri locale. Aici discutăm de un parteneriat cu Apele Române. Principalul obiectiv este să ne asigurăm că în cazul unei acumulări de precipitații nu mai avem inundații. Anul trecut, când au fost ploile mai puternice, am avut un moment în care apa a ieșit din matcă și a inundat strada. Și vrem să ne asigurăm că nu punem în pericol. Dar în ce sens? Cum s-a făcut calculul de s-a ajuns la suma asta? Este un calcul la făcut. Ce înseamnă când suma asta nu e numai același lucrare, s-a făcut de la zero. Lăsați-mă să termin. Deci, odată discutăm despre decolmatare efectiv,
Și al doilea proiect pe care îl vizăm, dar iarăși avem nevoie de studii acolo, de un studiu de fezabilitate, să vedem ce ne costă la metru liniar, vrem să dalăm marginea acestui canal. Dalarea, în afară de componenta estetică, ne ajută pe viitor să nu mai cheltuim sume foarte mari pentru eliminarea. De fapt, este o procedură specială cu dale și însămânțare cu gazon și ne ajută să operaționalizăm, să fim mult mai eficienți în curățenia canalelor respective. Va crește gradul de frumusețe, gradul de atracție al comunei. Ne interesează ca, la un moment dat, să ajungem acolo cu o zonă pietonală, cu băncuțe, cu 2-3 pontoane pentru pescuit și, în esență, ar putea deveni o zonă de promenadă și de relaxare a comunei Smârdan. Deci acest pârâu. Pe acest pârâu, da. Da. Cumva aparține Consiliului Județean? Deci noi ce suprafață... Nu are legătură cu... Deci... Ca să facem o investiție, Da. cred, trebuie să avem teren. Dalarea respectivă nu are legătură. Avem teren suficient cât să putem să facem. Este în proprietatea noastră terenul respectiv. Bun, aveți aici prins o sumă de bani alimentare cu gaze. Da. Trebuie să ne explicați ce am. Este același procedură pe care l-am făcut și anul trecut. Dosarul, evident că este un dosar greu și într-un program mare, cu 250 de milioane de euro, în primă fază, și sperăm în faza a doua de 600 de milioane de euro. Speranța mea este că acest demers al Comunei Smârdan de a atrage finanțarea pentru gaze să primească aprobare în cursul acestui an. În momentul în care ai un astfel de proiect, apar cheltuielile neprevăzute până la un moment dat, de reînnoire, nu știu, autorizație, nu știu, cheltuieli mici. Dar, în esență, dacă noi nu prindem acești bani, 10.000 de lei, să-i avem ca o plasă de siguranță, ne putem trezi la jumătatea anului că... El la ce stadiu e? La ce stadiu? Sau la bultă. Azi este dosarul în analiză, după cum analiză la fondurile structurale. Este depus analiză unde? Depus pe Programul Operațional de Investiții Mari, secțiunea de dezvoltare a magistralelor de gaz. Este un program care se află la Ministerul în Gestiune. A început evaluarea programului de oferte de deponenților, dar Smârdanul, dacă e să întreb una că, fiind acel proiect pe care l-am făcut contra timp și l-am depus în ultima zi, mă gândesc că ori au luat în ordinea în care s-au depus și noi suntem în ultima zi, ori au luat-o alfabetic și noi suntem la S. În ambele variante, azi, pe MySmith, pe aplicația de gestiune electronică, nu este început procesul de evaluare la dosarul. Un dosar care e bun și care are șanse, zic eu, din prima fază, dar să vedem ce au reușit și alții. Nu am înțeles. Aici văd amenajări și primării. Da. Primăria s-a băgat de bani în primăria asta de nu visăm. Deci nu este an în care să nu ba izolare, ba schimbare faianță, ba chiar an de an s-a băgat sume de bani. Aprobate de dumneavoastră. Da, acum întrebăm iar, 50.000 nu iasă, dar ce 50.000, întrebați-mă și vă răspund. La ce anume? La amenajare primărie. Amenajarea de primărie este impropriu spus, de fapt este un program multianual pe care și v-am spus, o să fac rezumate să înțeleagă și cetățenii ce facem și în ce direcție mergem. Nu discutăm doar despre o amenajare a primăriei, ci discutăm despre un program de amenajare urbană, care își propune ca, într-un interval de 5, 6, 7 ani, din investiții în capitolul acesta, amenajare urbană, să devenim o comună cu un aspect unitar și atrăgător. Același tip de vegetație, același tip de arbore, de decor, să înțelegem zonele pe care putem să le înfrumusețăm și să devină zone de lăsați-mă să termin, vă rog. Primărie, eu consider să face ceva exclusiv la primărie. Lăsați-mă să termin. În cazul de față, plecăm din centrul primăriei, din centrul comunei care este primăria, și acolo avem un gard de beton care se vede foarte urât, e foarte vechi și avem niște spații verzi care azi nu sunt folosite la capacitatea lor. Unul din obiectivele mele este ca această comunitate să devină atrăgătoare vizual. Să fie exact așa am folosit în campanie expresia, oază de verdeață. Suprafața desfășurată din fața primăriei, parcare plus
dispensar medical plus scoarele acelea de verdeață este de vreo 250-260 de metri pătrați. Acolo vom aduce rulouri de gazon, vom popula cu vegetație, vom asigura sistem de irigație automatizat și vom demola gardul acela de beton care azi ne transformă în ceva foarte inestetic. Prin urmare, acolo sunt aproximativ 25.000 de lei băgați, 25.000 de lei bugetați, iar un al doilea pas pe care îl facem, dar urmează să detaliez, să fundamentez financiar pasul, este să începem pe artera principală DG251 din capătul Smârdanului spre Galați și vom termina în funcție de bănuții pe care avem într-un interval de timp, începem amenajarea și înfrumusețarea arterei principale. Astăzi, când trecem prin comuna Smârdan, nu există vegetație, nu există un aspect unitar, nu există o componentă ecologică și estetică bine definită. Eu am luat legătura cu o firmă specializată în domeniu, ei ne-au dat niște oferte de principiu, urmează să ne apucăm de treabă. Estimez că într-un interval de 5-6 ani, toată comuna va ajunge la un standard vizual și estetic unitar. Nu uitați, mandatul e de 4 ani, nu s-a. Cine, am mai spus-o, aici noi suntem doar să începem niște lucruri și cine merge mai departe, poate să ducă anumite obiective mai departe. V-am spus că în acest an vom veni și cu masterplanul pe următorii 10 ani pentru Comuna Smârdan, așa încât oricine vine în comuna asta la primărie să se înscrie în foaia de parcurs și de dezvoltare a comunei, așa cum o agreem în perioada următoare. Cam atât, să mai sunt și colegi, nu vreau să mă duc. Domnul primar, la capitolul învățământ ați prins 584.000 lei. Ce ați prevăzut în banii ăștia? Ce ați prevăzut? Este prins și transportul? Nu-l văd evidențiat aici. Este. Ca și cheltuială. La transport avem 108.000 de Este. Deci, la capitolul învățământ, lucru care se va regăsi în declarația mea de final. Teza principală a mandatului meu este dată de viitorul copilor din comuna mea. Odată că ne-am asigurat de sumele pentru școală, așa încât dezvoltarea acestui obiectiv să meargă foarte bine anul acesta, vom mai avea o discuție cu privire la infrastructura educațională din Cișmele și Cogălnicianu. Acolo sunt niște informații care trebuie procesate, comunicate și să luăm o decizie, pentru că astăzi eu personal nu sunt mulțumit de starea infrastructurii educaționale. Mărdanul clar va crește prin construcția acestei școli, Cișmele și Cogălnicianu suferă și trebuie să luăm o decizie și acolo. Ne-am asigurat că transportul elevilor din Smârdan este 100% finanțat din bugetul local, așa încât pe perioada cât vom construi această școală să nu existe efort financiar din partea familiilor sau orice altfel de efort. Și introducem în premieră în comuna Smârdan burse pentru copiii din cele 4 categorii, așa cum au fost definite legislativ: performanță, studiu social și de sprijin. Ne-am asigurat, deși discuțiile au fost că vom da o lună pe trimestru, astăzi suntem în situația în care se spune că vom da lunar aceste burse. E un lucru de care eu sunt mulțumit foarte mult, pentru că probabil că va fi mai greu să auzim ulterior că nu am ajutat suficient copiii ca să meargă la școală. Va trebui să vedem ce mecanism instituțional de colaborare găsim între școală și administrația publică, să venim în sprijinul copiilor, așa încât performanța școlară la nivel gimnazial să crească, dar cumva să ne îngrijim și de ceea ce înseamnă ulterior licealul și facultatea. Pentru că fără investiții în viitor și în educație, nu avem nicio șansă ca țară și nu avem nicio șansă nici comunitate. Deci banii sunt prinși integral. Eu chiar mi-am făcut timp și am studiat bugetul. Din punctul meu de vedere este ok, cu 2 mențiuni de făcut, care le-am discutat astăzi. Și o să le și prezentăm. Situația extinderii sau înființării acelei rețele de apă cu care să suplimentăm necesarul de apă în comună, rămânând, dând o mână de ajutor și celor de la Apă Canal, că nemai folosind apa
din sistemul lor. Pentru o dată o să rămână care de fapt este apă O să- potabilă, nu apă industrială pentru UDA. De comun acord, domn primar, chiar am căzut de acord că o să ne facem timp și o să mergem împreună să derulăm proiectul ăsta. Al doilea punct, care iarăși nu l-ați prins, dar l-am discutat. Asta pentru colegi, ca să știi despre ce e vorba. E vorba de extinderea rețelei de drumuri asfaltate. Știm că nu putem să derulăm o procedură de asfaltare a unui drum unde nu avem trecută apa și canalizarea în primul rând. Dar avem cartierul ăsta de sus de aici din Smârdan, avem chiar cartierul unde locuiți acolo dumneavoastră, acolo nu mai este nevoie de canalizare să vină, dar aici sus este apă, este canalizare, nu mai e nevoie. Haideți să vedem cum facem și să nu mai stăm după celelalte drumuri, să nu luăm pe bucățele. Ce putem face asta, să-l facem, să nu mai așteptăm. O să detaliez ce am vorbit cu domnul Corduneanu ca să înțelegeți și să înțeleagă și cetățenii. Problema canalizării și a apei, în primă fază, este una care odată a dat mari bătăi de cap pe ceea ce înseamnă alimentarea cu apă, în al doilea rând dă mari bătăi de cap pe ceea ce înseamnă Proiectul European de Dezvoltare a ductine cu apă și canalizare. Eforturile noastre din aceste prime 6 luni, au fost 5 luni, au fost îndreptate spre a face acest program de construcție a canalizării să devină din nou operațional. Am colaborat foarte bine cu partenerii de proiect. Astăzi, licitația este în desfășurare, procedura este deschisă, estimările sunt, dacă nu apar contestații, ca undeva spre jumătatea lunii iulie să avem un câștigător. E important acest câștigător din două puncte de vedere. Unul din puncte este că lucrările mari de canalizare abia acum urmează să înceapă. Practic ce vedem faza 2 și ce s-a făcut în faza 1 sunt sub 35% din ce înseamnă proiectul total. Al doilea lucru este că va rezolva problema cu apa, pentru că în proiect avem prins un rezervor de 700 de metri cu capacitate, spre deosebire de capacitatea actuală de 200 și vreo 40 de metri. E clar că vom începe această lucrare pe canalizare. Așteptăm un răspuns pentru rezolvarea problemei furnizarea de apă curentă în acest an. Avem o procedură deschisă de apă canal, cu 2 stații de pompare de mare capacitate, lucru ce ar trebui să rezolve problema furnizării apei în Comuna Smârdan. Mai sunt câteva lucruri de pus acolo la punct, dar facem toate eforturile și vreau toată lumea să înțeleagă și cetățenii să înțeleagă că e un efort deosebit, sunt niște lucruri la care ne-am angrenat din postura de oameni care vrem să rezolvăm, dar neavând foarfecele în mână sau efectiv toate dispozitivele. Estimăm că undeva spre sfârșitul lunii mai, jumătatea lunii iunie, vom reuși să punem în funcțiune aceste pompe și odată vom avea presiunea de care până acum m-am dus lipsă. 2. În colaborare cu acest rezervor de capacitate sporită, estimăm că foarte multe din problemele noastre cu apa de pe timpul verei vor dispărea. Cu domnul Manea, știți, sau poate vă aduceți aminte de acest proiect discutat în campanie, o stație alternativă pentru furnizarea de apă pentru irigat. Acolo, subiectul azi, și am convenit cu domnul Manea, pentru că azi are niște informații care nu sunt clare și concrete și, prin urmare, nu ne permitem să bugetăm cu speranța că vom cheltui bani în acest an. Mai urmează să mai facem niște săpături, o să avem niște discuții cu Agenția Națională de Îmbunătățiri Funciare, încercăm să vedem ce trebuie să facem noi. Dar e o dorință noastră, împreună cu domnul consilier local, domnul Manea Corduneanu, o să lucrăm să venim cu o soluție, fie ea și parțială, pentru furnizare de apă de irigat, care să disloce volumul de apă consumată din rețeaua principală, așa încât să mai avem probleme pe de la. Dar e un subiect care va avea nevoie de discuții ulterioare. Aveți întrebări? Nu mai e atât. Mai un pic acum. Domnul secretar, tot e și doamna Carmen aici. Noi, pe data de 20.04, din 31.01.2020,
am dat o hotărâre de Consiliu Local, modernizare, drumuri de interes local, faza 2. 12 km asfaltare. Cu dale și SF făcut. S-a făcut, da. Proiectarea. În ce mai trebuie la proiectul ăla? Eu am intrat pe site-ul lor, este depus, este plătit, trebuie numai finanțare. Ce spuneți, domnul primar? Putem să-l căutăm și să vedem despre ce vorba? O să căutăm. Sunt E un două proiect plătit, îmi cer scuze, e un proiect plătit cu studiu, cu absolut tot, cu avize, cu... Îi trebuie bănuți. Nu vreți să încercăm, poate găsim o... Nu știu, toți suntem la guvernare, toți suntem... După ce trebuie. Atât. Asta vreau să știu ce cu... E păcat să nu... La capitolul dezvoltare comunală, vă spuneam în ultima ședință că am avut o surpriză neplăcută cauzată de lipsa cadastrării, tabulării inventarului comunal. Astfel că astăzi, orice proiect am avea, suntem în imposibilitatea de a-l pune în aplicare, pentru că nu avem această intabulare. Un artificiu, lăsați-mă să termin ca să vă explic. Un artificiu care funcționa până în trecut, acum de curând, dar acum nu mai funcționează, a fost acest program național de dezvoltare locală care permitea construcția de drumuri fără extras de carte funciară, fără carte funciară pe segmentul, pe imobilul respectiv. În momentul de față, anul ăsta nu există, pentru că urmează preconizatul PNRR, să mai fac discuții, o să fie și niște fonduri europene, vedem în ce format se finanțează. Nu există finanțare pe modernizare drumuri. În același timp, chiar dacă ar exista, noi trebuie mai întâi să finalizăm cadastrarea respectivelor imobile, ca ele să poată să devină finanțare. El este cadastrat, numai cred și cu ceva. El nu... Informațiile mele, niciun metru de drum comunal din Comuna Smârdan nu este cadastrat. Are cadastru, are absolut tot făcut la proiect. E faza 1 sau... Când s-a votat proiectul ăsta? 30 a 4-a 2000. Nu, e 30 ani și modificat. Anul trecut, în ianuarie. E 30 și... 31 întâi. Haideți să verificăm și vedem ce e vorba. El are toate avizile, are absolut tot. Deci trebuie măcar să ne respingă dosarul, dar atâta timp cât el a fost aprobat doar să se aloce finanțarea. Să nu facem confuzia dintre avize și carte funciară. Sunt două diferite. Eu din ce am înțeles, are absolut tot. Și la cine este depus? De asta zic, cred că... S-a făcut proiectarea și... Dacă avem proiectarea, ne scutește de o grămadă de timp dacă avem proiectarea aia, dar să vedem. Ridicare topul, domnul secretar, dumneavoastră trebuie să știți. Nu mi-aduc aminte de anul trecut, ianuarie. Nu mai contează. Am înțeles. Știu că era o documentație tehnică făcută, o dar să ce verific. exact. Un proiect care putem, doar nu acum e pentru X sau pentru Y. Este același lucru care s-a întâmplat în cazul gazului, în care o informație dintr-un proiect anterior ne-a ajutat foarte mult pe un proiect în desfășurare. Important să dăm înainte să fie bine. O să verific și chiar o să ne auzim pe subiect să vedem exact care e povestea cu ea. Nu știam de informație, bine că mi-a zis-o, o clarificăm. Următoarea întrebare. Nu mai sunt, domnul Crăciun. Avem aici la combustibil, domnul primar, 10.000 prinși pentru buldo. E strict pentru buldo sau și altceva? Acolo este strict pentru buldo. Putem trece la vot? O secundă că aș mai vrea, domnul președinte, să explic în linii mari. Pentru comunitate, da, știți cum e. Suntem aici să comunicăm și va trebui să detaliez puțin. Îmi doresc foarte mult ca întreaga comunitate a Smârdanului să înțeleagă cum funcționează acest mecanism al bugetului și ce s-a întâmplat până azi. Până astăzi, când sper eu din tot sufletul cu înțelepciunea domnilor consilieri să aprobăm acest buget, primăria a funcționat pe un buget de avarii. Bugetul de avarii înseamnă că nu-ți permite să construiești nimic. Este o mâhnire de-a mea pe care politic o voi transmite mai departe. Mie mi se pare extrem de greu de acceptat că ne aflăm într-un moment în care suntem aproape de jumătatea anului și noi abia acum aprobăm bugetul. În contextul în care multe proiecte pe partea birocratică ne consumă foarte mult timp și noi acum va trebui să tragem
ca disperație efectiv, să recuperăm o perioadă de mare de timp, 3-4 luni, care ne-ar fi ajutat foarte mult în dezvoltarea noastră. Spun dezvoltarea noastră pentru că acesta este cuvântul cheie al bugetului pe care noi îl aprobăm azi. Astăzi, în 2021, Primăria și Consiliul Local vor propune acestei comunități primul pas din etapa asta pe care noi ne asumăm împreună și pe care cred că toți din sală și-o doresc, dezvoltarea comunală a Smurdanului. Avem o abordare integrală și integrată, în sensul în care încercăm să deblocăm fiecare segment al unei comunități, așa încât, într-un interval de 7, 8, 10, 12 ani, îmi doresc cât mai scurt, dar să fim realiști că unele lucruri nu se vor face bătând în palme, comuna noastră să aibă gaze, să aibă canalizare, să aibă asfalt, să aibă sală de sport, să aibă bază sportivă, să aibă o strategie clară în privința managementului deșeurilor, să aibă o strategie clară în privința modului în care tratăm câinii comunitari sau probleme asociate, să aibă o strategie clară în privința a ceea ce vrem să dezvoltăm în comuna noastră și să avem toate obiectivele comunale, de la dispensar medical și până la școală, aduse la standarde de 2021. Anul ăsta... O secundă cât țineam aici. Vreau să nu văd că ați învățat cam pe de rost, cam tot ce ne aruncați pe cât. Mai lăsați-ne, nu faceți un monolog din ședința asta. Spuneți aproape singur. Da, într-adevăr, e nevoie de explicații. Dar, în primul rând, sunt două baze deja sportive, care, dacă le-am întreține, ar arăta foarte frumos. Lăsați-mă să termin ce am de spus și după aceea. Cer scuze. Proiectele de anul acesta o să le detaliez puțin. Încep cu prioritatea pe care am acordat-o copiilor și am spus că toți copiii vor primi alocații 100 de lei pe zi, pe lună, lunar, începând din acest an. Un al doilea proiect ce vizează educația este modernizarea sistemului de termoficare al școlii de Mihail Cogălnicianu. Anul acesta am fost și am măsurat acolo temperatura, erau 16 grade la ore, e o situație cu care nu-mi doresc să ne mai întâlnim niciodată. Am bugetat modernizarea parcului de joacă al grădinței Smurdan și acolo va trebui să avem o discuție dacă deschidem spațiile de joacă concomitent cu asigurarea monitorizării video peste orele de funcționare ale instituției respective, așa încât să dăm posibilitatea copiilor, fie că vorbim de terenul de fotbal, fie că vorbim de locul de joacă, să aibă niște locuri unde să stea. Avem un plan, construcția primului parc comunal, mini-parc comunal, o strategie prin care ne dorim să facem aceste insule de agrement la nivel de microcartier, microzonă, așa încât, într-un interval de 5-6 ani, comuna să aibă peste 12 părculețe în care cetățenii din arondisment din zonă să poată să jucă copiii sau să se relaxeze. Am bugetat modernizarea dispensarului comunal cu lucrările de urgență din Mihail Cogălnicianu, pentru că acolo ne dorim și vom depune un obiectiv de investiții, ne dorim o facilitate nouă. Urmează să vedem modalitatea prin care vom interveni. Avem bugetat studii de fezabilitate, dar avem banii pregătiți și pentru începerea construcției, platforma de depozitare de deșeuri vegetale și gunoi de graj. Săptămâna aceasta vom face niște anunțuri privind modul în care vom gestiona intermediar deșeurile vegetale și lemnoase până la momentul construcției acestei platforme. Avem în premieră un program comunal de dotare cu pubele și coșuri de gunoi stradale, așa încât într-un interval de 3-4 ani să putem să ajungem la un grad de 100% acoperire și să creștem nivelul de curățenie din comuna noastră. Avem bugetată extinderea rețelei de supraveghere video. Avem bugetate programele masă de Paște și masă de Crăciun. Mi le doresc cu frecvență anuală. Ține doar de Consiliul Local să se îndeplinească chestiile astea. E un deziderat, așa cum v-am spus, să nu mai avem persoană care sărbătorile creștine și le petreacă în lipsuri. Avem bugetată modernizarea drumurilor comunale, pietruirea, pentru că până la intervalul în care vom interveni cu asfaltare, este necesar să reabilităm stradal câteva drumuri. Avem un proiect multianual de amenajare și dezvoltare urbană pentru a conferi o identitate vizuală comunei noastre. Ne dorim în acest an, începem planul ăsta de multianual de sterilizare, dar încercăm să-l facem ceva mai complex
o să venim cu detalii în privința asta, dar clar vom acționa în linia programului de sterilizare, adică în linia rezolvării acestei probleme comunitare. Am asigurat și am făcut toate diligențele așa încât în acest an lucrările de canalizare, aducțiune apă și canalizare și construcție școală Smârdan să nu întâmpine dificultăți. Am inițiat cadastrarea obiectivelor de investiții ale comunei, școli, dispensare, creșe, terenuri de sport, așa încât în perioada următoare să începem să depunem cereri pentru proiecte de finanțare. Asta, o secundă ca să termin. Ăsta este doar începutul. În acest an o să supun dezbaterii și publice și în Consiliul Local a planului de dezvoltare al Comunei Smârdan. Vom veni cu un plan pe 10 ani. O să putem, fiecare dintre dumneavoastră, o să puteți să aduceți îmbunătățirea acelui plan, dar îmi doresc ca acest plan să devină foaia de parcurs a Comunei pentru următorii 10 ani. Va fi un plan care va aborda aproape toate subiectele ce vizează comunitatea și eu cred că doar având acest plan vom ști de unde plecăm, unde ne îndreptăm și ce facem ca să ajungem în punctul în care ne dorim să ajungem. Asta este tot. În primul rând, vreau să vă zic că ați transformat această ședință până acum într-o oră primarului cu publicul. Felicitări. Și în al doilea rând sunt foarte mâhnit pentru că nu ați luat în calcul și finanțarea celor două echipe. Aici nu pot să vorbesc doar în numele echipei a cărei asociații sportive sunt președinte. Atâta lucru. Vă mulțumesc. Da, sunteți dispus să mai facem, dar după aia o să veniți, sunt sigur, trebuia de atunci, trebuia să prindem bănuți de atunci. Eu, sincer, aveam gânduri foarte bune și curate cu bănuții care îi primesc pentru asociația sportivă. Sincer, am un plus și acum ar fi fost bineveniți și pentru anul ăsta o finanțare. Genți, echipament sportiv la toți băieții care sunt cu legitimații, sunt legitimați și pentru toți aveam de gând să fac asta. Dar se pare că, nu știu. Anul trecut când ați primit finanțare, v-ați dus și ați vorbit cu primarul despre chestia asta? Sau a venit primarul și a zis că doar... Abia primeam bani ca să facem deplasările, să plătim arbitrajele, baremurile. Reformule. Domnul Toșu, până azi, în ziua în care adoptăm ședința de bugetul local, dumneavoastră ați inițiat o discuție cu mine, ne-ați spus de această problemă și eu am fugit de ea. Avem un minut discutat pe subiect sau nu s-a discutat nimic niciodată și prima oară când aud subiectul ăsta? Atâta vă rog să... Dar confirmați. Avem, dumneavoastră, mi-ați spus și... Spuneți-mi dacă avem o discuție pe acest subiect. Pentru că să înțelegem procesul... Deci dumneavoastră nu știați că cele două sate în comuna noastră sunt două... Informația pe care am avut-o și doamna Pastia vă poate confirma este că anul ăsta nu o să fie... Știați că sunt sau nu știați? Ce să știu? Ca să știu și eu dacă nu mai deschid gura sau nu. Știați că sunt două echipe de fotbal în comună? Absolut orice lucru de care ne îngrijim în comuna asta trebuie să fie discutat cu mine. Evident că știam. Dumneavoastră trebuie să înțelegeți în momentul în care... Sunteți dispus, îmi promiteți că sunteți dispus să le finanțăm în continuare? Am spus da și am spus că vom discuta ulterior. Și vă rog frumos, domnul Teșu, când îmi spuneți, mă întrebați ceva, mă lăsați să vă răspund. Deci, nu trebuie să vă luați prea mult cu psihologie și cu... Dumneavoastră, trebuie să înțelegeți o chestiune. Rugămintea mea este să nu mai am procese de conștiință, dom'le, sunt sigur că nu o să mă ascultați. Dacă dumneavoastră veniți la mine și discutăm aplicat și îmi dați un plan și îmi spuneți ceva și colegii, lăsați-mă să termin, domnul Teșu. Deci, putem să discutăm civilizat, nu există coleg în Consiliul Local care să nu fi venit la mine să fi discutat ceva și eu să fi zis, du-te mâine afară că nu știu. Oricine a venit, încercăm, în măsura în care... O scurtăm, sunt mulțumit de răspuns. Vă aștept la primărie, mulțumesc. Ok, atunci și să mai lungim și să mai plățim. În ea e atât. Referitor la PUG. Noi PUG avem. N-avem. Avem? Dar cum ați făcut cartografierea comună? Deci există adoptată în 1999 și actualizat în anul 2006. El e valabil 10 ani. 2007. Este expirator. S-a făcut revenire în 2008. A mai fost prelungit încă o dată, dar a expirat și prelungire. A expirat. Da. Vă trebuie avizile doar. Am vorbit la OCPI.
Avizile atât vă trebuie la PUB. Trebuie După care vine cu partea funciară la fiecare. PUB-ul e un subiect mult prea complex și va face subiectul unei discuții ulterioare. Este mult prea complex să ne referim. Dacă luăm doar avizele, nu se schimbă nimic din ceea ce s-a decis în 2007. Ori, eu îmi doresc foarte mult să discutăm cu persoane competente în domeniul ăsta. Iarăși o să vin și o să vă prezint ce concluzii au rezultat în urma consultării astea și să adaptăm planul urbanistic general la realitățile lui 2021. Și vă explic de ce. Urmează să treacă o centură ocolitoare a Galațiului pe raza comunei Smârdan. Ce a trebuit să mă asigur și am o confirmare, semi-confirmare astăzi, este că vom avea bretea de descărcare pe comuna Smârdan. Și vom avea. Domnul primar. Breteaua aceea de descărcare, o secundă, breteaua de descărcare ne creează nouă premizele discuției pe un parc industrial. Un parc industrial ne-ar garanta ieșirea din subzistență. Domnul primar, acel proiect e din 2008. S-a amânat an la rând. Nimeni nu ne garantează că o să pună cineva în aplicare. Deci acel proiect este din 2008. Șendreni, Smârdan, Vânători. Ieri, la Consiliul Județean, s-a semnat contractul proiectare și execuție. Proiectul e din 2008. Înțeles, dar la tot îmbunătățit, la tot... Informația este, ieri la Consiliul Informații sunt din Județean. 2008 și până acum. Nu înțeles, tot trebuie să ne adaptăm la Am înțeles. Ce face acum PUB este de extindere. Că comuna s-a dezvoltat. Înțelegeți? Asta facem. Nu când facem iar PUB pe toată comuna. Nu facem tot. Eu vreau doar să vă... Asta vreau să vă spun. Că și aici când au fost discuții mari cu cele 12 km de asfalt, care am vrut să le facem. S-au aprobat. Haideți să ne ocupăm pe ele. Nu mai spune că nu avem PUB-ul, că nu avem alea. Avem PUB-ul. Avem pe satul vechi, poate. Nu avem poate pe extindere. O să rezolvăm anul ăsta. A doua problemă. Avem preț aici 55.000 de lei pentru cimitir. Da. Vă rog să explicați. Sunt niște resturi de lucrare rămase de anul trecut, care s-au mutat în anul ăsta. Nu au putut fi plătite anul trecut, că nu s-au recepționat. Așa, la Cogălniceanu. Și a trebuit, practic, în ce să bugetase inițial, s-a mutat codița asta 45 pe 2000. Deci banii ăștia sunt prevăzuți doar pentru plata datoriei. Nu plata, intră în discuție. Deci s-a bugetat o valoare, din aia nu s-au finalizat lucrurile astea de 45-55 de mii cât sunt. Suplimentare la de nu suplimentare. Nu-i suplimentare. De fapt, nu s-a făcut tot în 2021, 2020 și codița aia pe care ați aprobat-o inițial 720 de mii, aia zice să zic, sunt 55 de mii care se mută pe anul ăsta, că n-am putut să-i plătim atât. Să luați în calcul, să faceți o parte la... Deja s-a luat în calcul la cimitirul de la Cismeni, din partea opusă. Sunt două porți, dacă nu două. Nu două, numai una. Una sau două? Una mare, una mică. Una mare și una mică. Unde e aia mică? Una mică este pe colțul cu CAP-ul, că s-a smuls acolo și oamenii voiau să treacă în câmp spre unitate și facem o porță mică. Și una mare, accesul lateral, nu? Da. Asta. Deci s-a luat deja, cred că se lucrează acum să faci ceva sau sunt în lucru, da? Și la Cogălniceanu, domn primar? La Cogălniceanu aceeași poveste, știu de ea, dar terminăm cu unii și ne-am pănit. Referitor la buget, atât am avut, la discuții diverse, am altceva. Referitor la cheltuielile pentru dispensarele de familie, cred că ar fi bine să întrebăm și pe domnii doctori, poate vor să le cumpere, dacă le au în proprietate, se pot gospodări singuri, economisim bani la bugetul local. E propriu spus de economisim, că n-avem ce să economisim, de fapt. Să plătești unul dacă îl are în proprietate, să gospodărește. Dar aici nu-ți dau dreptate, că pe urmă iar că o să plece și doctorul pleacă și rămâne. Haideți să vă explic care o să plece doamna și iar o să ne îngrămădem la Smârdan. Vă explic care e strategia. Da, exact că eu am fost cu ideea ca să am fost și cu domnul primar. Da, dar aici an de an sau perioade scurte trebuie să... Doamna, dacă nu o să-i mai dea avizul, pleacă. Nu, asta este o idee. Pleacă, domnul. Altceva referitor la sterilizarea câinilor cu stăpân și fără stăpân în comuna Smârdan, numai cine nu a vrut, nu i-a sterilizat. Știu. E prima comună care a beneficiat de programul ăsta în județ. Urmează să avem noi o discuție, după ce mă pun și eu la punctul subiectul, să înțelegem. Așa, clar o să avem o discuție pe subiect. La capitolul dispensare comunale, eu vreau să le modernizăm pe amândouă, pe fonduri, fie că vorbim de Compania Națională de Investiții, fie că vorbim de fonduri europene, le aducem la un standard
de 2021, după care continuăm procesul de concesiune. De ce? La un moment dat, doctorul, dacă devine proprietar, poate să-l dărâme și să-și facă cișmea acolo. Sau Nu, bază. vânzarea Deci- poate fi cu clauză. Un număr de 10 ani sau de 20 E mai de ani. simplu, domnul Fără să străineze proprietatea Fie noastră. scandalul, fie Fie scandalul, scandalul. proprietatea ascunzată. Proprietatea noastră. Ce ține de servicii? Pentru primărie. Stai cu Sarfulbec sau stai cu m-am inundat. Domnul primar, nu vreți să cumpărați primăria? Ce ține de servicii sociale, decizia mea, alegerea mea este să le păstrăm în inventarul comunal pentru că au o componentă socială și nu pare riscant să fie la mâna privată. Cel mai bine este la mâna noastră și de gospodărie. Nu, ideea era Da, că domnule. omul Am avut o singur- discuție împreună cu dumneavoastră și cu doamna vice pentru biserica de la Da. Cișmeni. Pentru- Pentru că nu-i prins nimic. Este prins în capitolul ONG, acolo fundației, am prins și 25.000 pentru un proiect pe care va trebui să-l definim. O să discutăm cu toți actorii implicați. Primăria poate să pună la dispoziție contravaloarea centrală. Dar va trebui să discutăm cu toată lumea, pentru că vreau să văd un efort comun. Și cineva să vină să zică noi punem țeava, noi punem caloriferele și noi punem manupele. Și primăria vine cu... Nu, eu am discutat cu părintele. Da. Bine, eu știam mai de puțin, dar e mai bine că este mai... Luați-o la tur că vede cum e reglă, n-a spus așa, uitate. Și dânsul mi-a spus că o să vorbească și cu enoriașii și o să mai strângem o sumă. Asta ca să putem să facem Asta treabă noi bună. punem contravaloarea Ați centrală. văzut, ați fost de față. Sunt 100% de acord. Trebuie să iasă ONG-ul, vom Soba face în referat de mijlocul necesitate. bisericii. Deci, sunt 100% de acord. Trebuie să iasă acest ONG pentru că eu direct n-am voie să fac investiția. Și vom face un referat de necesitate prin care spunem de importanța socială a obiectivului că permite enoriașilor să stea la căldură în momentul în care face la slujbe. După care noi credităm cu valoarea centralei. Biserica, enoriașii îmi doresc să vină în proiectul ăsta comun cu primăria și cu Consiliul Local și să contribuie cu ceea ce înseamnă instalații, ceea ce înseamnă montaj. Da. Mulțumesc. Mulțumesc. Mai sunt întrebări? Am avut o discuție cu PNL-ul, cu dumneavoastră. Când am găsit, când am fost cu doamna președinte, cu eu și... A fost o discuție acolo referitor că vreți să investiți în cele două stadioane. Da. Puteți să ne spuneți exact, ca să audă și colegii noștri, ce vreți să investiți, ce vreți să faceți în cele două terenuri? Nu spunem nimic azi, că nu e nimic de spus, dar discutăm doar bugetul. Ați prins bani pentru acele... Nu. Acolo este o tematică foarte complexă și subiectul va fi tratat separat. Vom chestiona toți actorii, plecăm de la contribuabil și terminăm cu Consiliul Local. Am nevoie de o confirmare și din punct de vedere al unui specialist în dezvoltare urbană să înțelegem ce și cum, după care punem subiectul în dezbatere publică și cum va decide comunitatea că vrea să meargă mai departe, așa vom face. Dar azi suntem pe buget, discutăm de buget, e prematur să discutăm acolo și nu vom mai aduce subiecte de astea doar frânturi. Când avem toată tematica făcută, o anunțăm public, o punem în dezbatere publică, o aducem în Consiliul Local, cum să votează, așa facem. Ăsta e mecanismul. Deci azi nu vreau să deschidem subiectul, că este un subiect foarte complex și are ramificații puternice, așa, și cultural, și educațional, și comunitar, și financiar. Eu chiar, da, am înțeles. Deci, o să discutăm despre subiectul ăsta public, transparent, tranșant, cum alegem să ne dezvoltăm în subiectul ăsta, așa ne vom dezvolta. Dar trebuie să discutăm cu toată. Propun să trecem la vot, dacă nu mai sunt întrebări. Da? Cine este pentru? Punctul 1, da? Unanimitate? Unanimitate. Nu? Obținut? Domnul Teșu, votați, că după aia mă abțin și eu dacă vă abțin. Sigur de cuvântul dumneavoastră. Votați, vă rog. Mă abțin și eu după aia. Votați. Poate să fac un amendament sau vin cu propunere. Da, că de asta zic, să votezi ca să puteți discuta, că asta înseamnă colaborare. Și Consiliul poate să aprobe bugetarea celor două echipe, chiar dacă domnul primar nu vrea. Dar bineînțeles, nu e problemă.
Oricum o să mai primim sume și de la Consiliul Județean. Dar nu că se rezolvă, domnul Peșu, dacă vine și discutăm, să rezolvă orice, da? Trebuie să discutăm, asta e primul pas, dialog. Nu prea îmi place să vorbesc mult și... Hai, ce să facem, asta e politica. Nu, semnați încă, să știți. Punctul 2. Eu sunt aici și la măturarea comunității. La punctul 2, articolul 1, se aprobă achiziționarea în servicii juridice de consultanță, asistență și reprezentare a Comunei Smurdan cu cabinet individual de avocatură Bordei Carmen Monica, la un tarif de 200 de lei pe oră, dar nu mai mult, domnul Peșu, vă rog frumos, dar nu mai mult de 25 de ore pe fiecare litigiu, dosar, activitate de consultanță, etc. Articolul 2. Se împuternicește primarul Comunei Smurdan, domnul Zenica Silviu, să încheie contractul, având ca obiect serviciile juridice menționate la articolul 1, conform anexei 1, care face parte integrantă din prezenta hotărâre. Articolul 3. Primarul va răspunde de aplicarea prevederilor prezente hotărâri, iar secretarul de comunicare și publicare. Înscrieți la cuvânt, domnul Bălănic, nu? Doar domnul Bălănic, de data asta? Nu, eu sunt Bălănicu, domnul... Pardon, domnul Codonar. Nu vă mai diferențiați, domnul. Ce veni domnul? Așa, Să nu vreți să forțezi, Domnul Peșu, domnul... Domnul primar, se poate? Da, vă rog. Domnul primar. Noi am primit o hotărâre judecătorească prin care primăria a fost obligată să reîncadreze, să reangajeze pe doamna Drăghici, care anterior punerii la dispoziție, cum s-ar spune, a ocupat această funcție. De ce n-am putut să o reîncadrăm pe funcție? Să înțeleg că a fost dispărută din organigramă. De ce nu am modificat organigrama? Când am votat organigrama. De ce n-am... Pot să spun doar la partea pe care o cunosc cu reîncadrarea. Reîncadrarea nu a fost pe postul ocupat anterior, ci pe similar. Da. Exact, pentru că nu mai exista nu mai exista postul, atât pot să... Deci nu am prevăzut în organigramă să reînființăm postul ca să avem personalul. Deja l-avem. Îl avem în curtea primăriei, specializat. Am fi putut să-l folosim, că am înțeles că i-ați dat. Cu acordul dânsii, bineînțeles, putea să țină și cumulul de funcții. Nu știu cât de bogat în activitate este domeniul respectiv. Nu am cunoștință. Dar dați-mi lămurire. Deci, subiectul pe care îl votăm azi nu are legătură tehnic cu doamna Drăghici decât în măsura în care... Doamne ferește, nu vorbesc în măsura în care a existat odată un pod de jurist pe care dumneavoastră l-ați desfințat. Consiliul Local. După care, în momentul în care am pus organigrama, evident că nu era prea scurt. Asta a fost am votat organigrama aia, doar niște creșteri de grade, dacă vă aduceți aminte, și informația că doamna Drăghici era jurist anterior nu exista la mine. În ceea ce privește organigrama, iarăși vom avea o discuție, pentru că începând din acest an orientăm primăria în funcție de necesitățile comunității și nu necesitățile comunității în funcție de primărie și vom avea o discuție și pe subiectul ăsta. Iar strict ce votăm azi, și nu e singurul demers, primăria va încheia contracte de colaborare cu avocați specializați pe juridic, pe administrativ, pe orice tip de litigiu, pentru că juristul îndeplinește o funcție internă în primărie, nu are drept de reprezentare în instanță, iar dacă nu mergem pe consultanță specializată, lăsați-mă să termin, dacă nu mergem pe consultanță specializată cu avocați care asta fac, riscăm să pierdem sume foarte mari de bani. Adică dacă noi plătim, vă dau un exemplu, 25 de ore maxim pe litigiu, dar scăpăm de o penalizare de 100.000 de lei, într-un anumit exemplu, plătim 5.000 în loc de 100.000, economisim 95.000. Eu o să fac un proces ăsta de recrutare, să avem niște acorduri cadru cu mai mulți avocați, în măsura în care avem un litigiu pe juridic. Îl dăm merge juristul nostru până că o să discutăm și de acest jurist și de ce face primăria, dar la un moment dat competența juristului din primărie să termină. Fie că vorbim de lipsă de experiență, fie că nu s-a întâlnit cu cazul, fie că vorbim de niște probleme vaste care o depășesc. Și atunci trebuie să mergi pe specializat. Ca să nu stăm de fiecare dată, dom'le, avem un proces. Că primăria are proces. Asta este o chestie standard. Ca să nu stăm de fiecare dată, azi încheiem acordul cadru ăsta,
O să mai fac o recrutare la nivelul județului Galați sau să vedem dacă e nevoie de național, să avem niște colaborări cu niște avocați foarte buni, să nu mai pierdem procese sau când suntem amendați să câștigăm contestații. Asta e tot, nu e nimic care se întâmplă așa. Wow, e doar o hotărâre prin care avem un acord cadru cu un birou de avocați atunci când situația o impune, că știți cum e curtea de conturi după aia, care nu putem să ne jucăm cu cifrele astea, când situația o impune, apelăm la avocat. Oricine dintre dumneavoastră care a avut o problemă, eu vă rog că stați apelat la avocat. Și atunci primăria face și ce fac oamenii profesioniști. Deci, atât am. Înțelegem că plătim taxe lunare dacă... Nu, în funcție de reprezentări. Și acum știți că dacă speța e 1000 de lei, nu o să acceptăm factură de 2500, că nu se poate, da? Acceptăm factură de 250 de lei. Dacă speța e de 100.000 de lei, acceptăm factură, că și munca e mai mare, de 5.000 de lei. Mi-a răspuns la întrebare, domnul Cordonean. Mai era domnul Teșu, din nou. Aceeași problemă. Am primit votat, nu? Am primit răspuns, mulțumesc. Trecem la vot? Dar sunteți de acord? Cine e pentru? Bună bine, împotriva, abține? Mă abțin. Vă abține. Cu ce monedă îmi dă cu aia, să vezi cine e. S-a supărat. Da? Carmen, tu poți să te retragi, nu că trebuie. Lasă-mă, dar trebuie cu toți. Păi a răspuns toată La diverse, tot condiția declarații cine le-a depus și cred că începând de ședința următoare vom începe din nou procedura pentru declarații, actualizarea declarațiilor de avere și interes. Pare corect. Averea. La diverse vă înscrieți dumneavoastră? Și o să vreau și eu să surprind. Și eu. Și domnul Vălâncă? Da, dacă se poate, dacă nu. Dacă mai loc. Am văzut că nu țineți o evidență, dar iar domnul Vălâncă. Dacă de Dar numai că... Din potrivă. Domnul Vălâncă, lasă-și cu domnul Codruleanu, cu competiția așa și când dăm cuvântul de la amândoi. ce să facem dacă am făcut o alianță amândoi? Alianța pentru bunăstarea României. Mai departe, mai și Crăciun. Deci domnul Cordoneanu, domnul Bălănică, domnul Țara Lungă. Și Crăciun, nu? Poftiți, mulțumesc. Și domnul Crăciun v-ați înscris la diverse? Bun. Comisia Generală va fi cât mai scurt posibil. Depinde. Dacă nu ne lungește domnul primar cu răspunsul, să fie cât mai la subiect, e mai. Domnul primar, haideți să luăm în calcul că încep oile de prima oară. Ați spus și dumneavoastră că e posibil să ne trezim din nou cu inundarea acestui canal de scurgere, să-l numim canal. S-a mai făcut o deformatare. Degeaba. Atâta timp cât sunt două podețe care blochează cursul apei, domnul Borșan am văzut de singur, a venit cu utilaj și a mai adâncit și a dus tubul la fund. E podețul celălalt, trebuie când luați atitudine și faceți ceva acolo. Trebuie modificat, nu zice nimeni să-l desfințeți, doar trebuie să-l adâncească, să-i găsească o soluție, să-i dea drumul să curgă. Pentru că apa aia nu cunoașteți poate că zona. Nu cunoașteți zona, pentru că a fost anul trecut sau acum de vreo 2 ani de zile, e seceta care este. Dar într-un an normal, toată partea aia din dreapta, cum vii spre Smârdan pe partea dreaptă, tot terenul ăla băltește de apă, adică pâza freatică e la suprafață. Dacă noi mai obturăm și facem o baltă pentru pescare amatori acolo, se infiltrează și lingoage și o să apară infiltrații și la nivelul drumului. Răspuns punctual, dar fac o precizare. Eu când explic mai larg, explic să înțeleagă și cetățeanul de rând că nu toți sunt specialiști în politică și în administrație publică și fac niște explicații mai cuprinzătoare să înțeleagă și oamenii care se uită la noi. Punctual, este responsabilitatea apelor române, tot ce înseamnă construcție hidrotehnică pe cursul de apă, e responsabilitatea apelor române. Am fost deja învizionat, vă spun toată povestea, am fost deja învizionat toate cele 3 poduri, toate au probleme. Cea mai mare problemă o ridică cel din Smârdan Vale, pentru că ăla trebuie supraînălțat când vine cu aluviuni, efectiv să creează dopul și de-aia refulează în exterior.
urmează să găsim niște soluții, dar după ce se aprobă prima cerere care e transmisă la apele române de vreo 2 luni. Bun. Mai avem un drum unde sunt câteva case acolo, dar culmea, permanent, când vine o ploaie, toate casele sunt inundate, inundă beciuri, grupurile sanitare și absolut tot. Sus, pe deal, pe segmentul ăla de drum care duce până în păduri, ultimul de sus de deal. Trebuie acolo găsit o soluție, făcut un șanț, nu știu, amenajat ca să nu mai vină toată apa din câmp, vine la ei și intră în casă. Acum vine căldura să usucă drumurile și o să mergem pe fiecare stradă să vorbim cu cetățenii să vedem ce probleme mai au. O să iau în considerare și chestia Deci asta. asta a fost drumul de la Boghean, Postea la acolo. Ca să știți, e dezastru acolo. Și după fiecare ploaie, jale. Soluții se vor găsi, că dacă ne punem mintea, găsim și soluții. Următoarea întrebare. Bun. Mai aveți vreuna? Da. Încep muncile, au început deja muncile câmpului. Sunt câteva drumuri unde ar trebui intervenit cu buldo și îndreptat cât de cât, asigurat accesul să poată să întrece cu o mașină să pătrunde. Vorbim de drumurile agricole? Exact. Drumurile servituri de către... Da. În următoarele 2 săptămâni, deja am fost la Direcția Județeană Agricolă, am vorbit și la APIA, vom avea o întâlnire în Căminul Cultural cu agricultorii din zonă și vom discuta toate problemele. După care putem să găsim soluția, oricum era intenția că mai avem de unde să aducem piatră sau, agregat. Și este intenția la un moment dat chiar să avem petruite toate drumurile agricole. Bun. O altă problemă. Asta numai cu probleme mari de tot. Spuneți. Vă înțeleg că așteptăm ce așteptați dumneavoastră sau ce așteptăm noi cu toții ca să le facem într-un cadru organizat acele spații de depozitare a gunoiului. Haideți să găsim o soluție temporară. Nu știu. Trebuie să găsim o soluție de moment pentru depozitarea gunoiului care a rezultat în urma curățeniei de primăvară. O muncă și eu personal stau cu remorca încărcată în curte, nu am unde să o duc. Asta e... Corect, și aștept o soluție. Asta e o muncă care a durat 3 luni de zile. Haideți să mă ascultați, domnul Lucă. Ca să găsim soluția la deșeuri vegetale și lemnoase, e un efort care a durat 3 luni de zile. Săptămâna asta, sper eu, undeva pe joi, vine să la București, sper joi, dacă nu oricum, în următoarele câteva zile, o să vă dăm soluția, o să prezentăm soluția. Am găsit-o după ce am discutat cu toți actorii implicați și insist că nu e un lucru ușor. Din a 3-a săptămână, 14 mai, este prima operațiune. Început cu a 2-a săptămână mai. 14 mai în Pogălnicianu, 21 Smârdanu și 28 Cișmeni. Vom avea activități lunare la nivelul fiecărui sat de colectarea deșeului vegetal. O să dau concluziile, o să dau detaliile, o să dau toate facilitățile programului. În următoarele câteva zile, vineri sunt la București, la Parlament și nu știu dacă reușesc până joi. Dacă nu reușesc, o să fie luni. Dar 100% demarăm acest program de ca să vă opresc, trec la următoarea. Și ultima. Bun. Dar vedeți, lăudați-mă puțin, dom'le, rezolvă problema. La sfârșit. Să vadă puțin pe camera acolo, dom'le, chiar muncește. Au început să fure pădurea de jos. Ați văzut metoda. Se taie rădăcinile, se culcă copacul, după care vin și la o luată. Nu vedeți, nu treceți, că era într-o zi memeau acolo și nu știu, păzea ce făcea, dirija pe acolo. Păzea, că am făcut noi sesizare, erau niște hoți acolo și am și găsit. Ați văzut copacii? Cred că erau hoți acolo, deci... O secundă să vă exagerez. Averile mele au după ce au... După ce s-au furat, o secundă să s-au prins hoți, au fost duși la poliție sau... Nu e vorba că n-au fost foarte bine. Curățau uscăturile, atunci chiar era uscătură, o dată. Noi supraveghem, nu s-a mai tăiat niciun copac în asta. Vă spun eu cum se fură. Vă spun cum se fură. Nu vă dau numele, dar mi-a povestit omul, n-am știut că se apucă. S-ar putea să fie aceeași că e aceeași metodă. Dar oamenii care au decimat păduricea aia de la combinat de acolo, da? Unde e Sibifor pe lângă combinat și în jos spre Serongal, da? Păduricea aia, dacă vedeți, se rărește în fiecare zi. Dar o să vedeți zilnic, câte 2-3 copaci aplecați, se duc băieții și taie rădăcinile, ca să nu sapi să fac, taie rădăcinile, îl agață, au chingi, îl agață și îl culcă, îl lasă 2 zile culcat, se duc și îl taie noaptea și le-a... 100%. Și nu rămâne nicio urmă acolo. Înțeles.
Asta e o practică care se face de Și ani la de fel zile. era aici. 3 copaci care am văzut când eram MMO acolo, erau 3 copaci culcați. Se vedeau clar, culcați aceeași metodă. Asta e o practică care funcționează de ani de zile. 100% ea se stopează anul. 100%. Sperăm Deci că 100%. Nu, 100%. Deci știi că singura povesti oază de verdeață în o să fie mai multe. O să fie mai multe, dar 100% finalizăm procesul anul ăsta, nu mai taie niciun copac. Domnul Bălănică? Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Lăudați-o, da, domnule? Ce ești? Domnul primar, o adresă către armată cu transportul de utilajele astea? Nu e așa de simplu. Avem discuții, o să ajung și la minister cu 2 săptămâni, dar nu e așa de simplu cu chestia cu adresa. Nu funcționează așa, că oamenii respectă legislația, merg pe un drum județean, în conformitate cu prevederi legale. Cu ce tonaj? Cu tonajul pe care îl vizează Ministerul Apărării Naționale, vă dați seama că primăria nu are competență la... Știți cum e, să nu ne ducem... Angajăm avocat pe alte chestii, haideți să angajăm și un avocat pe chestia asta. Domnul Bălănică. Bun, discuția și modalitatea de rezolvare cu totul alta decât să apuce primăria să cântărească cântarea Ministerul Apărării Naționale. Adică trebuie, cu adevărat, vă încercăm să găsim o soluție. Domnul primar, soluții cu ei nu o să găsim niciodată dacă noi de ani de zile tolerăm chestiile astea. Înțelegeți? Dumneavoastră sunteți primarul comunei, nu armat. Da. Deci trebuie să căutăm soluții că să dărâmă casele. Imediat. Și viteză excesivă. Deci mergeți, dar... Nerespectarea regulilor. O secundă. Acum asta nu înseamnă că e armata și hai să ne mutăm noi. Din comuna... Terminați întrebarea și eu vă răspund. Bun, asta e una deocamdată. Una la mână, soluțiile, repet, tot timpul aud chestia asta, sunt de ani de zile. De ani de zile. Da. Astăzi, primăria Smurdan, prin Smurdan, cu primarul Znica Silviu, a inițiat toate discuțiile astea. Ele sunt puse pe tavă. Deci de ani de zile, acum, de 5 luni, avem inițiată inclusiv discuția asta. La nivel de ministeriat. Deci nu la nivel de Comuna Smurdan. La nivel de ministeriat. De această speță se știe, eu am discutat cu reprezentanții, până la domnul ministru Ciucă să știe despre povestea asta, și am spus că în următoarele 2 săptămâni, după ani de zile, primarul Comunei Smurdan ajunge la Ministerul Apărării Naționale. Asta înseamnă, și rugămintea mea este pentru toată lumea, să-mi dați încrederea și să înțelegeți că sunt foarte multe procese pe care le tratez, dar le tratez la modul foarte serios. Deci după ani de zile, un primar din Comuna Smurdan, pe lângă celelalte ministere unde se duce, se va duce la Ministerul Apărării Naționale. Discuțiile sunt inițiate. Am spus din start care e soluția propusă de mine. Să facem acel sector de drum care dă în 251 și să facem descărcarea direct în poligon. Nu mai intersectăm DG 255. Dar nu ține doar de noi, discutăm de niște chestii care, până la urmă, ele sunt desfășurate sub aspectul legalității. Oamenii ăia au voie să circule pe drum, ei nu zboară până la Smurdan, circulă pe drumul național. Cu siguranță au licență de supratonaj. Armata, cu ce tonaj să meargă ei pe drumurile publice? Păi, cu siguranță, vehicule că le știu, Ferber mai așa, am văzut, sunt firme specializate pe transport a gabaritei. O secundă, lăsați-mă ca să... Deci, sunt firmele care efectuează transportul sunt licențiate pe transport a gabaritei. Dacă ar fi să-mi dau cu părerea, dar de doar o presupunere, toate transporturile astea sunt licențiate pe gabarite. Deci ele respectă legislația, să plătește taxă și să vină cu echipament. Din momentul ăla apare aparența de legalitate. Ce trebuie să facem noi și ce fac eu în momentul de față, pe lângă drumuri, este și povestea antrenamentelor tactice, unde trebuie să găsim o soluție, este să ajungem la o înțelegere amiabilă cu reprezentanții Ministerului. Să înțeleagă că acest tip de transport provoacă daune materiale comunei și să încercăm să găsim o soluție. Și speranța mea e că o vom găsi. Am inițiat deja discuțiile, o să am o vizită acolo, o să prezentăm situația și o să discutăm după aia în funcție de concluziile pe care le primim. Sesizări în sensul ăsta au fost de ani de zile. Acum, că nu s-a ajuns la o discuție primar mai departe, e altceva. Nu a depins de Consiliul Local. Dar s-a făcut vreo sesizare oficială? Da. Și nu s-a rezolvat nimic. Da, s-a făcut, da. Nu s-a rezolvat nimic. Nu au rămas fără răspuns. Fără răspuns. Bun. Acum o să primim și niște răspuns. Pentru împădurire. Poftiți? Pentru împădurire. Cu puieți, cu diferite... Da, avem la capitolul voluntariat 200 de puieți. O să intrăm la îndesire săptămâna viitoare împreună cu doamna viceprimar. Punem detaliile la punct. Și urmează 2 lucruri. Unul, mâine am o întâlnire cu reprezentanți de la Universitatea Dunărea de Jos. S-ar putea să încheiem un proiect, un parteneriat pentru 12.000 de
Vieți. Iar al doilea plan care merge este evaluarea tuturor terenurilor degradate la nivelul comun. Și acolo se beneficiază inclusiv de finanțare pentru păduri. Dar iarăși un proiect super complex, super ramificat și urmează să mai strâng detalii ca să prezint o soluție. Ați văzut că eu mai întâi mă informez, vorbesc cu oameni specialiști, mă consult cu toată lumea și când vin cu soluția, știu sigur că e o soluție fundamentată, agreată cu partenerii și viabilă. Deci, lucrăm la subiect, iarăși, e în prima audiție de ani de zile, încercăm să facem și chestia asta. Totul în astea 6 ani, 5 luni. Am mai discutat cu dumneavoastră, am vorbit cu fermieri. Îi faceți o programare, o ceva? Da, facem, am spus, am precizat deja. Am fost la Direcția Județeană Agricolă, m-am întâlnit cu domnul Nicola. Așa, o să avem o discuție și la APIA. Mi-aș dori să fie reprezentanți de la ambele instituții aici. O să ascult durerile și posturile fiecăruia. Acolo cu APIA e altceva. Da. Aici cu micii fermieri, e altceva. Eu vreau să fie amândoi oameni. Dacă pot să vină reprezentanți să mai furnizeze, îmi doresc să avem la un moment dat și un centru de informare și de consultanță, să sprijinim fermierii locali în accesarea de fonduri europene. Am făcut o discuție și la GAL, pentru că nu a beneficiat foarte mult Murdanul de apartenența la GAL și vreau să vedem ce ghid vine și cum putem noi, primăria, să ajutăm fermierii să obțină finanțare pe echipamente și alte procese industriale. O să avem și această întâlnire cam în 2 săptămâni. Iar și o chestie care am discutat-o de 1 săptămână jumate, 2 ceva de genul. Și m-am pus la treabă, am fost deja la Direcția Județeană Agricolă, o să avem această întâlnire. Vreau să văd punctele de vedere a tuturor fermierilor, și zootehniști, și agricoli, și legumicultori, și să ascult și problemele lor și să vedem ce soluții găsim după aia la rezolvare. Cu siguranță va fi în următoarele 2 săptămâni. Cam atât. Mai rău, dar mai lăsăm pentru... Așa, bun. Deci cuplul Manea, domnul Manea și domnul frumos. Da. Nu e milă de doamna, că trebuie de doamne. Referitor la crescătorii de animale, am lăsat o cerere a lui Dumitrache, nu l-ați invitat, să-i dați și lui o bucățică de teren să-și facă și el acolo un adăpost pentru oițile lui care vă 30 ceva. Nu i-ați dat nici măcar un telefon să-l întrebați dacă are, n-are. Imediat. Cine este cererea domnului? Dumitrache. Cum îi spune, mă, Doru sau Tai? Doru. Dumitrache, Doru pentru ce vrea stănul, ce vrea. Vrea și el, are câteva oi acolo, Tai s-a decedat și a rămas cu oile. Ele trebuie să le ducă și el, să le adăpostească undeva, să aibă și el un loc ușor. Stă săracul cu el pe în curte, le mai scapă pe afară, le bagă iar în untru. Nu-i corect. Haideți să-l ajutăm. O secundă. Nu să mai faci nimic în Comuna Smurdan până nu știm exact încotro vrem să mergem. Atunci împușcăm. Atunci, am spus că să avem această întâlnire. Vreau să-i cunosc pe toți, să înțeleg punctele lor de vedere, să înțeleg problemele lor. Mergem și confruntăm și cu ceea ce e în realitate. Mergem și confruntăm și cu ceea ce se poate face. Vedem care e planul și îl comunicăm din nou și după aia trecem la acțiuni. Acțiuni de astea din care peste noapte vine cineva și îmi cere și eu să-i dau, nu se mai întâmplă în Comuna Smurdan. Până nu înțelegem și am în plan această... Am fost la Ministerul Agriculturii pentru amenajamente zoopastorale, de care ar putea să beneficieze inclusiv domnul Constantache, sau cum a spus? Dumitrache. Deci, unul din subiectele de la Ministerul Agriculturii, unde s-a dus primarul de la Comuna Smurdan, a fost amenajamentul zoopastoral. Vom evalua și vom centraliza, că am discutat acolo și soluția este să facem un registru electronic al pășunilor. Eu îmi doresc ca beneficiarul de pășunat, concesionarul de pășune, pe lângă ce are de contract de făcut cu primăria și va trebui să asigure anumite condiții până la câinii de pază, că și acolo avem de respectat niște standarde, eu îmi doresc ca subvenția pe pășunat să ducă, nu avem noi marile averi, dar să ducă în buzunarul zootehnicului. Numai că, iarăși vin cu precizarea, sunt subiecte complexe. De la minister în jos trebuie să colaborezi, să înțelegi fenomenul, înainte să dai o soluție. Eu, ca doctor, nu pot să-i spun omului, dom'le, trebuie să iei medicamentele astea dacă eu nu-i fac analize la sânge, tomografie, scan, tot ce trebuie. Durează, pentru că toate astea sunt lucruri, și termin, toate astea sunt lucruri la care nu s-a lucrat ani de zile. Deci, la lucrurile astea, o secundă, la lucrurile astea nu s-a lucrat ani de zile. Lăsați-mă să termin, vă rog. Ani de zile nu s-a lucrat la lucrurile astea și dacă ne uităm acum la punctele astea, podurile nu s-au lucrat ani de zile, drumurile nu s-au lucrat ani de zile, canalizarea nu s-a lucrat, totul nu s-a lucrat ani de zile. Nu amestecăm cu oile, domnul primar. Asta e o urgență, nu este până când faceți dumneavoastră toate. Oile vom avea întâlniri, n-am ce. Urgența e a dumnealor, nu e a mea. Când s-a muncit. Este a lor și cu ce l-ajutați.
Păi până acum ce a fost? Păi da, până acum. O soluție provizorie ar trebui să găsim. O soluție urgentă. Atunci să găsim o soluție Să vină cu provizorie. cererea aici. că dacă Este- avem așa este un cerere aici, patronat, domnule. Durează 2 ani de zile. Pe puțin. Fermierii nu trebuie să stea după consilieri sau după domnul primar. Deci legea permite să-i dați direct, gratuit, fără concesiune, fără licitații, conform legii. Am înțeles, dar tot trebuie să înțelegem pentru că ați Înțelegeți? aprobat. Și vrem noi urgență, să... domnule. Ascultați-mă un pic. Fosta conducere nu și-a făcut treaba cu Ani de aranjamentul zile. pastoral, asta nu-i vina cetățeanului. O secundă. Înțelegeți? Haideți să nu mai, ăla își vinde oile, ăla își vinde capra, ăla și să ne mutăm, Nu mai la vedeți Slodan, nimic în este comună. hotel cu 5 stele. Domnul Nu, Bălău. e o comună în care asta e lăsat, să crești un animal, o vacă, un porc, să le crești. De asta spune, băi, mergem la țară. Domnul Bălănic, soluția Eu când este aud să- că, doamne, nu Pot se să poate, vorbesc și eu? stăm și nu știu Pot ce. să vorbesc și eu? Dați-mi voie să termin dacă... Deci se poate da. Asta ce spuneți dumneavoastră e de durat. Nu e de durat. Ba da, este de durat. Înainte Este să vă de dea domnul durat. primar răspunsul, eu vă invit pe imașurile din Smârdan. Doamna Vice, Să vedeți doamna ce Vice, mizerie și- acolo. doamna Vice, dacă îmi permiteți, ați fost la fiecare stân în parte să vedeți cine mai are animale și cine nu are? Soluțiile astea superficiale despre care vorbiți dumneavoastră, Care sunt soluțiile astea așa de superficiale? urgență, Care dați-i un teren. Păi nu, dumneavoastră Vă invit ați acolo fost să pe vedeți teren ce să mizerie vedeți pe imagine. câte stâni sunt în Comuna Smârdan. Doamna Vice. Ei, n-am idee că Ah, nu... păi atunci ce Atunci e bine. Nu e așa. Haideți întâi O să secundă. vedem câte stâni sunt făcute. Așa au fost, s-au lăsat. Da. Haide invitații, de asta am tot zis să ne invităm la Mergeți în primărie. jurul lor și vedeți ce dezastru ecologic e acolo. Chemați aici la masă și luați-i la întrebări. Mergeți acolo, sancționați și puneți-i la treabă. Ascultați-mă un pic, asta e Dar altceva. dă-i. Dumneavoastră, ca viceprimar, consider că trebuia să mergeți la fiecare fermier, ai animale sănăi. Sau cei cu să stâni, mergem cu toții care nu știa cum este. Asta urmează să facă. Domnul Bălănic, Atunci, dacă dumneavoastră asta urmează și la anul eu trebuie să mă apuc de zootehnie, atunci nu ne domnul mai. Bălănic, haideți să stabilim niște Sunt lucruri. stâni de ani de zile care acum trebuie, de asta răspuns am zis, haideți să facem o adunare. Dacă din 30 de stâni care nu mai știe nimeni cu este, să știe, trimiteți-le o invitație să-și ia lucrurile și lăsăm fermierii care vor să muncească să-și facă o stână. Are 30, poate vrea să le mulțească, nu are. Domnul Bălănic, lăsați-mă să Nu răspund. că e cu noi, că e biton. Mergeți, dați-ne științare ce Pot să răspund și amendat la și Bălănic? asta este. Vă rog. Și vreau să clarificăm o dată și pentru totdeauna chestia. Povestea în care venim și spunem, dom'le, știm că nu s-a muncit ani de zile, dar nu contează, faceți-ne dumneavoastră minuni în astea 5 Dar nu e minune, o secundă, domnul că acum primar. lăsați-mă. Deci nu este nicio minune Eu ca v-am să lăsat dăm să vorbiți. cuiva un spațiu. Domnul Bălănic, v-am lăsat să vorbiți? Acum vă răspund. Deci nu mai dăm cu minuni din astea. Eu când aud că facem minuni... Domnul Bălănic, dacă era ușor să făceam până acum. Deci dacă nu e o minune... Dar s-a făcut, domnul O primar. secundă. Dacă nu e o minune, nu dura 12 ani de zile. Adică la ce anume? Lăsați-mă să termin, că dacă tot mă întrerupeți, nu pot să mă explic. Deci orice problemă venim, începem cu domne, durează de ani de zile, dar nu să se facă. Nu există 7.000 de oameni care se dedublează și muncesc în astea 24 de ori de 100.000 de ori. Există niște oameni cu timp limitat care acționează în funcție de urgență. Soluția zoopastoralilor nu va dura sute de ani odată și va veni. Până atunci, cum am funcționat ani de zile, mai funcționăm o lună, două. Păi asta... Ani de zile. Lăsați-mă să termin. Și în momentul în care am spus că o să avem o discuție, de ce mai insistăm pe niște subiecte la care spun deja că se lucrează? O să avem o discuție. Vreau să înțeleg ce spun oamenii ăștia. Am fost deja la Ministerul Apărării Naționale. Am fost la poligon să înțeleg ce înseamnă pășunea. Începem să evaluăm povestea asta cu pășurile. Să știm foarte clar cât avem. Să știm foarte clar cât avem. O să facem imediat. Da. Suntem peste 4, la mie de la 12 ani. O să facem. Da, o să facem această întâlnire. Am spus clar că avem în 2 săptămâni. Discutăm acolo ca niște oameni normali la cap. Când găsim soluția? Suntem anormali. Nu mai îmi puneți cuvinte în gură. Am spus că... Înțelegeți? Eu când aud, doamne, că știi ce e acolo. Eu aveam alte pretenții, dar în fine, asta este. Ce să facem? Deci nu trebuie la oameni să nu le dăm. Noi de asta suntem să-i ajutăm. Da. Înțelegeți? Dar nu stăm, mare atenție să am avut mereu. Nu stăm acum, deci ținem în sat o persoană cu 30-50 de și nu cred că v-aș dori să-l aveți vecin. Ai.
Înțelegeți? Despre Asta e ideea. Să Asta e crească, ideea. dar în condițiile legii. Da? Care Și care condițiile sunt la la 30 de animale, le țin acolo, le-am cumpărat, le țin în curte, le-am cumpărat. Ceea ce este ilegal. Vreau să mă duc și eu Domnul în câmp. președinte, Dar care să sunt întrebăm pe condițiile? vecinul. Domnul Țară, Eu sunt vecinul meu. Da, și vă convine? Păi tocmai de aia a ridicat problema. Pentru că copilul ăla se chinuie. stați așa o secundă să înțeleg. De câți ani să stăm Apropo de țară și de toate astea. Vom fi la țară, dar porcii și animalele se cresc undeva în marginea. Creează, dom'le, cadrul legal. Păi asta face un Domnul președinte, ce am vorbit noi până acum? Asta am și explicat. Acea persoană este în sat. Dar scuzați că suntem la țară, și noi dacă niște animale. ascultați-mă un pic. A murit taică și i-a rămas. Ce să-i facă? Să-l scoatem din sat. Nu-i dăm în afară. Că știți, nu-i legal. nu e legal să crească Domnul Țară, în sat. de câți ani e problema în afara satului. Scuzați că suntem la țară, nu... A murit taică-sul la Crăciun, dom'le. N-ați înțeles. Și înainte oile persoane Și le-a cumpărat înainte de a muri. Și a rămas cu oile și copilul ăsta umblă cu ele și nu știu unde se duc cu ele. Deci asta era... De-aia v-am adresat cererea care v-am înmânat-o personal dumneavoastră. Ca să puteți să faceți Haideți să asta. vorbim fără vă rog frumos ca să înțelegem. Deci de-abia și-a luat oile și... Nu știu de-abia, taică-sul a decedat în decembrie. Da, Și a rămas cu cadoul ăsta de la taică. Oile, ăstea de-abia s-a apucat de sportul ăsta de... Le are mai de mult, e nepotul meu. Ia spuneți, de câte le are? Le are de vreo 4 ani de zile, dar Le-a avut taică-sul. Taică-sul. Păi spune-o, clar, nu purca lucruri. Vorba de copil. A venit din Germania băiatul și vrea să le îngrijească. Acum, reformulez și repet. O să avem o discuție pe următoarele 2 săptămâni. Care vizează toate problemele. Problema este că are dreptate, ne atitestăm fața lui acolo. Vine miros de acum. Nu e vorba de miros, dom'le, e vorba de... Și li scapă pe... E vorba de... Aici e problema, că e curtiența asta. Să-ți poate din sat, să poate ieși la coșunat, să creeze un desconfort. Nu ești oameni neînțelegeți, eu nu vreau acum să înțelegeți altceva, că eu vreau să la câmp. Atât vreau, doar să la câmp. Unde s-a ca oile astea? Haideți să ne oprim. Dați-mi voi, hai să o luăm de la început. Eu, Manea Cordoane, nu vreau să cumpăr astăzi 30 de oi. Întâi cumpăr oile și vin la dumneavoastră. Conform legii sunt proprietar de animale. Dăm teren, că așa spune legea, da? Deci nu pot să vin fără animale să-ți cer dăm teren. Să nu mai întrebăm unde a fost oile. Indiferent sub ce formă a intrat în posesia lor. A intrat în posesia lor. Moșterite, cumpărate, ce-o fi tratată. Ei, omul ăsta acum vrea să-și crească să înființeze o fermă. Ca să înființeze ferma asta are nevoie de animale și de teren. Și până de lucru care el. Ce pare scăfal atât? Nu trebuie ajutat un fermier, un tânăr fermier. Sigur. Nu, dar nu mai priți întrebarea unde au fost înainte. Nu mă interesează. Vă cumpărați mâine 30 de oi. Stați un pic, aici nu-i cazul, nu e acolo. Dar cum e așa? De ce? Băiatul de ce vrea intrat în posesia lor? Nu, acasă, am mai puține. Am mai puține, și acasă, am mai puține. Acum el și-a mai luat. Câteva și are mai multe. Aici suntem la Consiliul. Nu luați asta ca prăceapă, ca cum nu știu. Discutăm să rezolvăm o problemă și atât. Înainte de a cumpăra 30 de ori, mă gândesc ce fac cu ele și unde le duc. Nu că iau 30 de ori și după aia dăm statului... Ce să înseamnă statul? Statul ce să dea? Doamne, avem o pășune de 130 de hectare. Eu mâine mă duc și-mi cumpăr 400 de oi. Mi-am dat pășuni. Nu-i treaba mea. Deci în lege așa scrie. Eu am un vecin care are 2 porci, mai este unul care are... Nu mă interesează ce are vecinul meu. Până 5. Până 5 porci ai trebuit și Deci primăria trebuie să încurajeze. Ce înseamnă legalitate? Ce înseamnă legalitate? Păi și noi ce-am spus? N-ați înțeles nici până acum. Deci dânsul stă în sat, noi am spus să se dea o pășune să scoatem din locul ăla. Am înțeles povestea. O să discutăm în perioada următoare punctual cu ăsta, să vedem și să faceți ca să vedem și soluții intermediare. Și puteți să treci mai departe. Trebuie să Problema cu pășunatul de aia să se înghete. Nu e de durată, vă spuneți 100% de durată. Și când spuneți dumneavoastră că să dați noi pășunea noastră,
e împărțită pe locații. Nu-i grămadă ca la Șentreni, nu-i grămadă ca la Măstăcani, care, băi, ia 30 de ani. Nu-i cum. Și o să vedeți câte probleme asta dați. Dar faci și domnul Valeriu. Atunci, Sau trebuie să avem o discuție aprofundată să găsim o soluție care vrea. Din moment ce avem o soluție, o măsură a Curții de Conturi care constată ilegalitatea concesiunilor astea cu pășiri, nu e normal că ceva s-a procedat greșit în trecut. Nu e normal să analizăm problema și să ascult punctele de vedere. Pentru că vedeți, dumneavoastră veniți și spuneți, nu există discuții. Am înțeles, dar acum înțeleg gravitatea situației fără să mi se fie așa de gravă. Nu înțelegeam, voi stai puțin, o să nu. Deci, când avem probleme grave, haideți să le discutăm. Haideți să găsim soluții. Și după aia nu mai facem din consol imediat soluția și după aia să dăm prin care. Haideți să dăm o soluție. Până așteptul domnul Peșu să vină la primărie și discutăm puțin să vedem ce înseamnă finanțarea. Merge și vorbești și cu omul ăsta săptămâna viitoare. Cred că am avut urgențele cu bugetul după ce a fost. Și clar că nu poți să le faci pe toate de toată și să sigur că găsim o soluție. Haideți provizorii. Haideți să fie am înțeles. Nu schimba. Așa înseamnă, cum ați dat dumneavoastră răspuns la început, doamne, să aștept 2 săptămâni, nu e corect. Apare chestia asta că sunt foarte multe probleme de la care lucrez și să ne punem Eu vă cred, aveți dreptate. Deci aveți dreptate. Dar și o urgență care asta, mergeți pe teren sau să meargă domnul Șaratovici, să constate atâtea apostări care trebuie de dărâmate de acolo, atunci nu le am. Nu mergea cu 2 pe teren și nu mai merge mai mult cu agricultori. Azi vă spun că este greu să întrebam o asta. O să spun că am aprobat bugetul local, știm că ce stăm anul. Și ce vrea să muncim. Deci, nu vreau să spun formulare. M-am exat foarte curaj. Să găsești și problema. Credeți-mă că nu se reportat cu chestia asta. Eu se reportat că omul totdeauna să dă o concurs, să gândească, să mergească. Dar omul spune nu stau. Rugămintea mea ca metodă de lucru pe viitor. Ne-ați sunteți reprezentanții Consiliului Local. Ușa primării deschizi, eu sunt în zonă, dacă nu sunt în zonă, putem programa oricine a vrut să duce cu mine, nu am programat la carintele greșite. Când avem probleme, ei discutăm, că atât de mesajul teritoriului, venim aici, deci știți cum este, deci măsură, credeți-mă cum măsură. Uite de aia, uite de cinul aia, dar noi cu animale, dacă ochelare, stă la și la măi, să ajute. Și nu trebuie să iau niște decizii oricum am. Dar dumneavoastră să le aferiți. Am înțeles. Ne vom auzi în următoarea perioadă, merge și la o pentru problema asta. Vă mulțumesc că ați votat bugetul pe 2021. Succes în activitate. Ce este? O secundă, vreau să vă... Am discutat cu dumneavoastră, cu cei vânzători și cumpărători ambulanți ăștia, din 5 mai mulți sunt. Nu s-a luat nicio măsură pe ei. Mai agresiv. Și-au mărit boxul. La ora 8 dimineață, fiare vechi și găini și pui și nu mai știu ce. Vedește mai dimineață. Frate, m-a nebunit. Înainte vinea 1-2, acum câte 4-5 sunt. Domnul trebuie să războaie ca Avem